Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dă. Adică vreau să-mi scot bani. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane. Te riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. It's the people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving! You know, Good thing to say for a city manager. It's not fast. The show goes on! This is my home! They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out! Going nowhere! 'Cause I ain't going nowhere! 'Cause I ain't going nowhere! 'Cause I ain't going nowhere! you know. Boom, baby! Hola, chicos! Andale, andale! Vine Jerome Powell peste noi cu dobânda de referință. Vă salut pe toți din Mexic. Dacă acest stream o să pice la un moment dat, nu e vina mea, e vina mexicanilor, mai ales că Trump s-a luat de ei de atâta timp, dar vă salut pe toți, confirmați dacă se vede, se aude undeva la 5 minute până când vom vedea tăierea de 25 de puncte de bază. Mai multe probleme tehnice, nu am o prezentare astăzi pentru voi, am doar această
această pălărie care un mexican a încercat să mi-o vândă pe $100. Deci dacă se vede, se aude, poate se mare lag la un moment dat, lăsați un comentariu pe chat. Salutare, salutare, uite, pare că se aude, pare că lumea mă vede. Aici multă lume s-a speriat. Am fugit cu Ledger-ul în Mexic deoarece ați văzut cum arată piața de cripto în ultima perioadă. Se aude și se vede, așa rău e bine. Salut mexican, salut Daniel Niță, zice aici Smoke Black, Ash Beton. Da, deci un mexican a încercat să mi-o vândă pe $100. Am zis, bă, tu nu știi cum e piața de cripto în momentul de față, n-am nici măcar 10. Și când am pus cardul, n-a mers, mi l-a respins. Bun, deci în această seară am vorbit despre ședința Fed, ultima ședință de pe anul 2025 în care vine Jerome Powell să ne explice ce se întâmplă cu dobânda de referință. Cel mai probabil vom vedea o tăiere de 25 de puncte de bază, toate băncile aproximează, inclusiv eu, că Jerome Powell va avea din nou o idee mai hawkish, adică va tăia, dar nu îi va plăcea absolut deloc să taie dobânda de referință, de asta o să fie un pic mai hawkish, adică ce înseamnă asta? Înseamnă că nu știm dacă va spune că va mai tăia, nu știu, în ianuarie, că va mai tăia pe urmă în martie, rămâne de văzut, dar cred că ați văzut piețele deja au luat-o în sus, e foarte posibil după ședință, după ce vine Jerome Powell să ne liniștească un pic, piețele să corecteze. Mai avem de urmărit și acele proiecții economice. Proiecțiile economice sunt foarte importante, vor veni și ele în 4 minute și le vom discuta imediat. Cum vreți, cu pălărie, fără pălărie? Cum arată mai bine Daniel Niță, cu pălărie sau fără pălărie? Bun, v-am zis, vă salut pe toți din Mexic, sunt în momentul de față în Playa del Carmen, e foarte frumos aici, nu știu dacă o să pot să vă arăt, poate iau camera și mergem un pic în direcția cealaltă să vă arăt un pic peisajul mai târziu, dar despre asta vom discuta în acest live, ce se va întâmpla cu dobânda de referință. 25 de puncte de bază, tăiere în probabilitate de vreo 90%, n-am putut să vă fac prezentarea, din păcate laptopul aproape a explodat, nu știu dacă e vina mexicanilor, dar o să dăm vina pe ei în continuare. N-a mers absolut nimic, a fost un freeze total la laptop. Ziceam, băi, nu știu dacă o să mai pot să intru live aici. Bun, mai departe, cu pălărie sau fără pălărie, cum vreți? Cu, fără, cum e mai bine? Hola, porque tan sola. Bun, arriba, andale. Bun, arăți investitori în Ethereum. Băi, au încercat ăștia să-mi dea scam aproape în fiecare zi aici în Mexic. Aproape în fiecare zi erau bam, hai, ia și îmi băgau, cred că de 3, 4, 5, 10 ori prețul la anumitor chestii, dar e normal, având în vedere că noi venim aici ca turiști și sunt într-o sărăcie destul de mare. Aici e normal să încerce să te fure un pic așa. Mexic arată ca România anilor, nu știu, 95, 2000, ceva pe acolo, în zona respectivă. Multe zone sunt cumva zone pe care le vezi la țară în România. Bun. Auzi, ca investitor în Ethereum, da, ca investitor în Ethereum nu e atât de rău, deoarece a crescut, o să ne uităm un pic, 2 minute, deci nu o să avem surprize, 25 de puncte de bază tăiere, deja piețele au urcat, e foarte posibil să corecteze la această ședință FOMC, în 30 de minute vom vedea dacă ne lasă și internetul ce ne va spune Jerome Powell. Eu zic că, vom mai discuta și după ce vedem asta, eu zic că cel mai probabil Jerome Powell o să taie, dar o să fie o tăiere cât de cât hawkish, cu toate că piața muncii ați văzut că este în continuare în declin, n-am văzut inflația oricum, vezi, dacă făceam prezentarea la cine uitam, inflația a rămas la același nivel, șomajul la 4,4, nu erau multe lucruri de văzut. Bun, ai față de victimă pentru exact, au zis, mamă, ăsta e turistul perfect, a venit aici la noi în Playa del Carmen, în Mexic, îl nenorocim. Bun, da, ei nu știau că n-am absolut deloc bani pe card. Bun, o să vă povestesc ce s-a întâmplat când am intrat în Mexic, deoarece asta e și o peripeție interesantă, poate mulți dintre voi vreți să veniți în Mexic, e frumos. Mexicul, nu știu dacă mai mă întorc, rămâne de văzut. Ledgerul l-am băgat pe unde l-am băgat, dar am intrat cu el. Bun, mai avem un minut aici până la dobânda de referință și să sperăm că merge, deja Bitcoin corectează. Vă arăt aici, sper că se vede, da? Deci putem să vedem că Bitcoin deja corectează, o să mergem pe 5 minute, a avut aici pe 5 minute un dip la 92.000, volatilitate mare, deci acum important 25 de puncte de bază care probabil va veni și imediat o să mă uit eu aici să vedem, dar cel mai probabil asta e important și apoi vom vedea și restul, deci 92.502, imediat mă uit să văd cum stă treaba. 2 secunde. Nu prea vrea să meargă.
Bun, nu prea vrea să meargă. Bum, ia să vedem. Spuneți pe chat, s-a tăiat, nu s-a tăiat, pare că s-a tăiat. După ce vedem aici o reacție destul de bună, 92.882 aici. Imediat ne uităm să vedem. Aici, Fed cuts key interest rate by 25 de puncte de bază. Fed will consider extent and timing of additional adjustments. Ok. Da, nu știu dacă o să mai taie mai departe sau nu. Imediat vedem și proiecțiile economice. Bitcoin urcă, Ethereum urcă. Ce facem aici? Asta e întrebarea. Întrebare de baraj, ce facem? Bun. 0,25 s-a dat, asta nu era, să zicem, un șoc prea mare, rămâne acum proiecțiile economice. La proiecții economice, vă zic dinainte, probabil Jerome Powell nu va fi prea, dacă am vedea sub 2,5 sau măcar sub 3% dobânda de referință pentru 2026, ar fi bine. Imediat o caut eu aici, imediat mă uit, voi o să-mi vedeți pălăria până caut eu pe Twitter să vedem ce se întâmplă dacă vedem aceste proiecții economice, deoarece ele sunt importante de văzut. Și ne uităm și la volatilitate imediat. Aș aprecia dacă loviți cu putere butonul de like, deoarece am făcut niște eforturi pentru acest stream, unele destul de mari, așa că apăsați butonul de like. Imediat mă uit eu aici. Fed Economic Projections. Imediat ne uităm și le analizăm în timp real. Bun, Fed cuts benchmark rate, ok, asta am văzut, ne interesează acel Fed projection, momentan nu le văd aici. December FOMC.plot medium Fed interest rate projection, 2025 3,60 și 2026 3,37. Nu e prea bine, din punctul meu de vedere aici, imediat o să vă arăt și vouă când găsesc poza respectivă, dacă o putem găsi aici. Bun, deci putem să vedem Federal Official kept their median forecast for the federal funds rate, ok, 3,6, deci neschimbată pentru 2025, 3,4 pentru 2026 și beyond. Uite, ne uităm aici pe Walter Bloomberg, vă arăt, o să găsim imediat și poza. Putem să vedem aici pentru 2026 3,4, mic, aici ai fi vrut sub 3%, cumva asta dă tonul, că Jerome Powell probabil o să fie hawkish și acum vom vedea când vin tăierile astea, adică pentru 2026 el vede cât? O singură tăiere de dobândă aici și 3,1 pentru 2027 și 2028. De 3% longer run rate estimate. Deci cumva asta e hawkish aici din punctul meu de vedere și putem să vedem că și piața a luat-o invers din perspectiva asta, dar era de așteptat asta aici de la Jerome Powell. Problema e că, sau punctul bun e că el o să plece de la Rezerva Federală undeva în mai. Da? Deci asta nu mi se pare grozav, dar cumva era de așteptat din punctul meu de vedere să vedem asta. Imediat dacă găsesc aici toată poza ar fi perfect, dar momentan nu vedem nimic aici. Da, găsesc poza respectivă. Gata, uite, am găsit-o. Ia, fii atent aici, îi facem așa, îi dăm un snipping tour și ne uităm împreună și o analizăm. Asta era de așteptat că va fi hawkish aici. Ziceam că oricum probabil vom avea o tentă hawkish. Bun, să-mi spuneți dacă se vede aici, da? Putem să vedem așa, hai să o luăm de jos, că aici mi se pare cel mai important din zona asta, da? Federal Funds Rate, asta mi se pare important. 2025 cumva a atins nivelul ăsta, dacă nu v-ați uitat la ultimul video pe care l-am făcut pe YouTube, ar trebui, deoarece asta ziceam. Aici pentru 2026 pare că nu e nicio schimbare față de septembrie. Se poate vedea aici septembrie tot 3,4, aici tot 3,4. 2027 cumva n-au schimbat absolut nimic aici din punctul ăsta de vedere și de asta cel mai probabil vedem această reacție un pic hawkish. Acum, hai să ne uităm un pic la unemployment rate. La unemployment rate pentru 2025 4,5 cumva atins, avem 2026 care vine cu 4,4, similar ca data trecută. Asta nu știu, nu cred din punctul meu de vedere și vedem dacă o să fie întrebat Jerome Powell la conferință ce se întâmplă cu asta. 2027 avem 4,2 și în septembrie era 4,3. Cumva se așteaptă ca șomajul să scadă. Foarte interesant aici dinamică, eu nu cred pe asta. Adică Fed-ul cumva se așteaptă ca șomajul să scadă în următorii ani, ceea ce nu cred cu tot AI-ul și cu toate astea, foarte greu de zis. Hai să vedem PC inflation, dacă s-a schimbat ceva aici.
Se poate vedea că s-a schimbat, după cum vedem am avut 2,4 la PCE și acum avem 2,6 pe 2026. Cumva Jerome Powell o să dea tentahochiș că domnule vine inflația peste noi și în 2026. În 2027 pare că în sfârșit inflația se va domoli și corul aici 2,5 față de 2,6. Cumva Jerome Powell o să ne arate și o să ne zică din nou același discurs cu domnule, inflația este aici peste noi și desigur anul viitor va fi rău și nu tăiem niciun fel de dobândă și asta se va traduce desigur în corecții pe piață. Dar rămâne de văzut pentru că el va pleca anul viitor. Ce înseamnă asta? Ianuarie probabil nu va tăia și nici martie probabil nu va tăia. Pe urmă vom vedea. Sau poate taie ianuarie și ne spune tăiem în ianuarie și apoi facem pauză tot anul, ceea ce din nou nu mai prea contează. Era bine ca Trump deja să anunțe noul șef al Rezervei Federale. Ați văzut că tot s-a fofilit. L-anunțăm acum, l-anunțăm peste 2 zile, l-anunțăm săptămâna viitoare și nici acum nu l-a anunțat și nici nu va anunța în decembrie. Toată lumea crede că e Hassett, eu nu cred că în final va fi Waller, deoarece nu prea place pieței, să zicem așa, de fapt pieței îi place de Hassett, dar restul participanților din Fed nu plac pe Hassett, deoarece ar fi acel majordom acel luțu al lui Donald Trump și n-ar fi extraordinar, ok, pentru ei, pentru comitet, dar și pentru celelalte companii și pentru stabilitatea politice monetare și independența Fedului, da? De asta cred că Waller probabil va fi în final, dar vom vedea, de asta să tot fofilit. S-a fofilit, acum vom sta pe cap cu Jerome Powell care ne va spune lucruri nasoale la conferința de presă după cum arată aici. Hai să ne uităm. Să vedem 2 secunde, să vedem cum facem aici ca să se vadă. Dar pare că și-a revenit. Se poate vedea aici, am avut o urcare până în 93,6 și acum pare că piața își revine, dar acest dump cumva era prevestit de faptul că în proiecțiile economice multă lume și multe bănci se așteptau cumva la faptul că Jerome Powell nu va schimba și comitetul lui nu va schimba, să zicem, ce se întâmplă cu zona aia de dot plot. Cumva vedem că se întoarce Bitcoin pe aici, volatilitatea destul de frumoasă astăzi, dominanța o vedem la 58,95, hai să ne uităm și la ETH, ce volatilitate a văzut aici. O dată frumoasă, 3434 și acum revine. O să vorbim dacă acest spam pe care l-am văzut aici, vă ziceam oricum că cel mai probabil vom testa regiunile astea. Întrebarea era cum, dacă mai retestăm regiunea asta un pic sau nu. Țineți minte că vă ziceam că da. La fel și la Bitcoin vă ziceam că nu știu, rămâne de văzut dacă vom vedea un minim sub precedentul, dar la ultima analiză ziceam că arată binișor, poate o corecție și apoi vom vedea 96, 98, poate 100 de mii. ETH deja a luat-o înainte, dar nu se schimbă în continuare nimic aici până când ăsta nu urcă peste 3600-3700, regiunea asta foarte importantă. Momentan arată bine, după cum se poate observa aici, arată destul de decent. Deci la Projection Economics, la proiecțiile economice, cumva am stat destul de slab și de-aia corectează piața, dar nu e niciun fel de șoc. Nu e niciun fel de șoc. Vom vedea ce se întâmplă cu Jerome Powell și vom vedea ce cred băncile mari că va spune Jerome Powell. După cum vă ziceam și în ultimul video, cumva așteptarea e ca el să taie și a tăiat 25 de puncte de bază cum era așteptat. Mulți ziceau nu, că obligațiunile nu ne arată tăiere. Nu mereu obligațiunile merg cu dobânda de referință. Am explicat asta de atâta timp. Contează foarte mult piața muncii. Dacă piața muncii este într-un declin destul de mare, nu mai contează ce zic yieldurile pe obligațiuni și randamentele pe obligațiuni. Dăm asta jos și o facem așa, bam. Poate o punem un pic mai târziu. More data, nu știu dacă o să zică more data, dar probabil o să zică că ne uităm de la ședință la ședință să vedem ce se întâmplă. Okay? De la ședință la ședință, adică mă vedea că în ianuarie o să taie. Eu zic că va da așa un mic hint că în ianuarie ar putea să fie tăierea ultima tăiere pe 2025, ceea ce din nou nu cred că se va întâmpla, deoarece nu multă lume se mai uită la Jerome Powell acum. Problema e cu Trump, din nou este prea târziu Trump. Cum e și Jerome Powell târziu, așa e și Trump. Anunță șeful de la Fed. De ce nu l-ai anunțat până acum? Nu, ca toată lumea acum se uite din nou la Jerome Powell în loc să uite la nou șef al Fed. Te stai și te fofilești până în ianuarie. Hai să vedem dacă facem. Ați văzut acum că vrea să ia de Jerome Powell că a fost numit greșit de Biden, că nu știu cu ce a semnat cu nu știu ce stilou, pix și vrea cumva să-l dea afară dinainte. În loc să se gândească la alte lucruri și Donald Trump îi stă capul la alte chestii. Bun, Daniel, nu mai țipa și nu mai speria lumea când cu dumpul că ești pe grafic de 5 minute, dar n-am speriat pe nimeni cu dumpul, am zis că piața pică cum era așteptat după ce vedeam asta, dar nu e mare lucru, adică tot în sfera respectivă e Bitcoin, adică la 92-93 de mii de dolari, nu cred că s-a speriat absolut nimeni.
Bun, mai are să zic că cumpărați Bitcoin că poate mai crește dacă nu scade. Aici e Jerome Powell? Da, foarte probabil. Pică netul? Dacă pică netul îmi ziceți voi pe aici pe chat, vedem de unde îl rezolvăm, dacă mai pică, dacă nu mai pică. Conexiunea pare că este excelentă în momentul de față și hai să o ținem așa, zic. Hai să o ținem așa, să ținem conexiunea excelentă, facem așa. Bam. Bun. Bună seara, îi dai bărbatului meu înapoi banii pe biletul pe ETH Party ca să-mi iau ceva mai frumos de Crăciun, adică 250 de lei. Am zis de la început care erau regulile. Până când atinge 5.000 nu se va ține acel all-time high party. Când atinge 5.000 se va ține acel all-time high party. Dacă nu atinge până în mai, vom avea oricum o întrunire cu comunitatea tot la Vintage. Când va atinge 5.000, cei care și-au luat bilet vor intra cu biletul respectiv, adică veți avea două. Dar vom vedea, dacă atinge până în mai, sunt șanse destul de bune. Bun, nu s-a luat mexicanii de viza ta de SUA. Păi nu, că pe urmă plec și în SUA, adică mă duc în New York, cred că undeva pe 17-18 stau pe câteva zile și acolo. Poate vă fac un vlog de la Wall Street, din față de la Wall Street. Apropo, e pe același timeline și Mexic, și de fapt aici, Cancun, Playa del Carmen, e pe același timeline cu New York-ul, deci asta e destul de bine. Momentan e ora 2:11 minute. 2:11 minute. Bun. Goodbye Crypto, zice Alexa Cristian. Văd că mulți dintre voi sunteți foarte bearish în momentul de față în legătură cu 2026. Eu v-am zis opinia mea în legătură cu 2026. Aveți scrisoarea către investitori, o găsiți în descriere, destul de pozitiv pentru 2026. 2025 a fost un roller coaster, n-a fost prea fericit să zicem acest an. Ai avut și ups, ai avut și downs, dar mai mult downs, mai ales dacă te referi la zona de altcoin-uri unde au fost decimate de-a dreptul, mai ales ultima cădere pe 10 octombrie. În rest, în Bitcoin ETH a stat destul de bine, am stat destul de bine și cine a investit în Bitcoin și ETH și în continuare are profitabilitate și în Solana și în BNB și în altele să zicem mai mari. Cele mici sunt problema, dar vom vedea. S-a oprit QT-ul, vom vedea acum dacă Jerome Powell zice și ceva de acea lichiditate în sistemul bancar, că toată lumea se uită la asta ca la un QE, ceea ce nu cred că o să se întâmple un QE în 2026, fără să zicem ceva foarte nasol. Adică dacă vine ceva nasol, atunci vor da drumul la printat, dacă nu, cel mai probabil nu. Bun. Ai spus că BTC urcă la stele, păi și n-a urcat. Eu când ziceam că BTC urcă la stele pe la 3.000 și se duce la 50, apoi 100.000, s-a dus la 100.000, a urcat destul de mult. Cât vrei să ducă la 1.000.000? Am explicat, nu se va duce la 1.000.000 în următorii 5 ani, 6, 10, habar n-am. Pe acolo, pe undeva. Deci foarte improbabil să ducă la 1.000.000 în următoarea, nu știu, în următorii 5 ani, poate chiar mai mult de atât și am mai explicat asta de ceva timp. Bun, mai departe sunt la a doua bere, nu e Moet, dar e bine, da, bere, am băut și eu aici Corona. Corona, care Corona mexicană e foarte diferită față de Corona din Europa sau Corona din Statele Unite. În trecut am mai băut Corona din Statele Unite care o importă ăștia mai repede, cea din Europa, din câte știu eu, e făcută, nu știu, de Heineken, Bergenbier, de astea, produsă acolo, local și scrie și pe ea că e produsă de Heineken, de Bergenbier, nu importă din câte știu. Acum, na, gustul e foarte diferit între berea din Mexic și cea din Europa. Bun, mai departe, care promovați TIA RIP? Dar ce, nu au mai fost monede care au picat 99%? N-am promovat TIA, doar am zis că am luat o mică poziție în TIA și poziția e pe minus. Bă, ca investitor poți să vii și pe plus și pe minus, adică nu e niciun fel de problemă, contează cum îți faci echilibrul la portofoliu. N-am tot portofoliu în TIA și nu o să-l am niciodată în viață într-un altcoin tot portofoliu, pentru că nu așa investez, v-am explicat de 15 miliarde de ori. Bun. Mai departe, 90% dintre noi suntem pe minus grav, asta înseamnă că puțin de tot cripto e cam țeapă, nu? Tu ești pe plus, că ai luat de vreme doar atât. Nu, sir, sunt pe plus, am luat în același timp când ați luat și voi. Dacă ai intrat în 2021-2022, tot parcursul meu este aici pe YouTube. Tot, din 2021-2022. Mulți, să zicem, au luat alte chestii super speculative și au crezut că fac cu chestiile alea super speculative foarte mult. Eu am stat mai echilibrat, dar așa am fost mereu și am mai explicat. În bull marketul din 2021, procentajele mele din portofoliu nu au fost atât de mari ca altora, pentru că n-am ținut atât de multe altcoin-uri în portofoliu și atunci aveam Bitcoin, ETH și mare parte din portofoliu și lumea știe asta. Așa sunt eu ca investitor și asta am zis mereu că trebuie făcut. Acum fiecare a ales în final ce vrea să facă și cum vrea să-și investească bani. Bun, mai bine fără pălărie? Exact.
Au venit haterii să decerte. Am mai zis, n-am niciun fel de problemă, poate să zic că nu-i va bana nimeni, eu știu ce am zis, știu cine sunt, știu ce am investit. Că am și investiții pe minus, da, orice investitor are investiții pe minus o perioadă. Vedem cum scap de investițiile alea, că nu vreau să le țin la infinit dacă ele sunt pe minus și apoi continui mai departe cu investițiile în chestii mai solide sau cele care au rezistat bine. Cele care nu au rezistat bine le dau la o parte. Bun. Nu există decât corona din Mexic, nu e produsă în altă parte, doar importată. Eu nu știu asta, doar ce gustul e diferit. Gustul e diferit, nu știu, sunt eu nebun sau gustul e diferit față de berea din Mexic, față de cea din Europa? Bun, cei care au intrat ca mine în piață martie 2025 sunt pe minus martie 2025. Depinde ce ai cumpărat. Dacă ai fi luat TH la 1400, acum este 3400. Dacă ai fi luat Bitcoin, din nou este peste prețul ăla. Dacă ai fi luat BNB, este peste prețul ăla. Dacă ai altcoin-uri speculative, sunt sub, dar altcoin-uri speculative, de-aia se numesc și super speculative, că poate să-ți facă 100x sau minus 99,9%. Mai explicat și din trecut. Aceleași persoane care luaseră, de exemplu, Cardano la $1 și au văzut Cardano s-a dus de la $1 la 1,90 cent, ok? Mulți au vândut când s-a dus la 5, la 10 și apoi s-a întors înapoi la 1, nu s-a dus nici măcar la 1, s-a dus la 2, s-a dus la $3 după. Dar asta e frumusețea pe investițiile pe altcoin-uri, că poți să ai un reward foarte mare, dar poți să ai și un drawdown extrem de mare. De asta nici nu poți să-ți bagi tot portofoliul în asta dacă n-ai riscul suficient de mare. Bun. Ce știi ce ai zis? Ai fost bullish pe alți și cripto și au scăzut 70%, e adevărat sau nu? Nu este adevărat, am fost bullish, da, am fost bullish și pe Ethereum și pe Bitcoin și pe celelalte și am zis că și altcoin poate vor performa într-o mare măsură, unele au performat, unele n-au performat, ok? Și cam atât, adică asta. Dar da, aveam așteptări mai mari ca toată lumea, adică toată lumea avea super așteptări mai mari în ceea ce privește zona de altcoin-uri, dar asta nu înseamnă că dacă ai așteptări mari și analize bune, ele se vor întâmpla. Ok, de asta e bine să ai risk management. Dacă n-ai risk management, n-ai cum să mergi mai departe. Adică e ca la bingo, ca la păcănele, ca la pariu, la orice vrei tu. Să te duci la jocuri de noroc, să alegi pe aia, care aia va face, să zicem, o mare urcare și atunci o să poți să ai profit, dar crede-mă că nu o să-l ții. Adică dacă investești doar în altcoin-uri și le alegi ca la bingo, poate să-ți iasă o dată, poate să-ți iasă de 2 ori, dar banii aia nu se păstrezi oricum, că o să bagi mai departe în altceva și atunci o să pice la 99,9% și o să-ți pierzi iar bani. Bun. Bere a ajuns o glumă în UE, să nu spun în Grecia, 6 euro bere, mitos, doamne, e rea, așa e. Bun, mai departe, a luat-o chatul razna de la bere, zice aici Florin Claudiu. Bun, a tăiat 25 de puncte de bază. După FOMC ne uităm la nu știu, nu văd comentarii, la documentarul Recorder pe TVR. Am auzit că vine un documentar Recorder. Bun. Bun, mai departe, din nou, am zis de mai multe ori, nu am dreptate întotdeauna, de fiecare dată am zis asta pe live, pot să am dreptate fie da, fie nu, îmi pun banii unde mi este gura, v-am zis că voi n-ar trebui să faceți ca mine niciodată, dacă vreți bine, dar vă asumați riscul, dacă ați fi făcut ca mine, din punctul ăsta de vedere, acum probabil erați pe zona de profitabilitate, dar nu asta e chestia, doar ce fiecare are riscul diferit și fiecare trebuie să investească cum vrea să investească, ok? De asta scrie peste eu că nu este un sfat financiar, poți să te inspiri, poți să iei, să zicem, anumite idei, anumite date, dar cam atât din punctul ăsta de vedere. Nu am niciodată că am licență de a da sfaturi financiare, nu am studii în economie, am studii de masterat în geopolitică și afaceri, asta nu înseamnă că pot să vă dau sfaturi de investiții vreodată. Bun, se aud împușcături la tine, să sperăm că nu, bun, dar din nou, pot să greșesc, am greșit, am recunoscut când am greșit, nu e niciun fel de problemă, nu poți avea dreptate mereu în piețele financiare, poți să te uiți la tot parcursul meu în piețele financiare și să decizi dacă sunt un investitor bun sau un investitor prost. Poți să decizi tu cu ochii tăi, poți să întrebi inteligența artificială, poți să întrebi pe cine vrei tu. Bun. Mai departe, azi e ședința, în aproximativ 10 minute. Tia, rag adevărat, au fugit cu banii în Dubai. Se poate întâmpla, poți să bagi în orice monedă și poate să fie rag, dar la Tia nu este rag. Bun, un pamflet, nimic nou se știau astea. Când altcoin season nu mai vine niciodată. Dacă toată lumea zice că nu mai vine niciodată, atunci o să vină. Dar și când o să vină, mulți o să facă foarte mulți bani și puțin o să-i păstreze ca de fiecare dată. Bun.
Bun, mai departe se aude bine. Bro, nu toți avem Patreon ca tine. Dacă ai fost abonat la Patreon, ai fi avut o șansă foarte mare în momentul de față să faci profitabilitate. Și asta este un adevăr. Bun, frustrații la somn, vă rog, lăsați-ne să fim liniștiți. Lasă-mă să-și pună off-ul, ce vrei? Am mai zis, în cripto sunt mai multe femei decât bărbați. Așa e, chat, așa e, bă, sunt mai multe femei și nu mă refer la femei per se. Mă refer la bărbați care sunt mai mult femei și să plâng de la o secundă la alta, de la o secundă la alta, de la o secundă la alta. Bun. Ce ai mâncat bun în Mexic? Tacos. Pith ați mai luat? Momentan n-am mai luat, dar e pe listă. Ciucu a cumpărat e-gold. Nici nu cred că, dacă cumpără nici Ciucu, nu cred că e-gold poate. Ați văzut că a avut o creștere, dar ca să crească, să zice, trebuie să mențină măcar $20. Hai cu like, vă rog, că suntem doar 600 și un pic. Dacă vreți, din nou, nu vă obliga nimeni să dați like, nu vă obliga nimeni să vă uitați, nu vă obligă nimeni. Dacă vă place efortul pe care îl fac aici pe YouTube, pentru că toate informațiile sunt gratis. Apropo, poate nu e bine să fie gratis, mă. Poate să fac și eu ca ceilalți creatori de conținut pe partea de faine să nu mai dau nimic gratis. Nici o scrisoare pentru investitori, nici aceste live-uri în care să explic chestii, nici prezentări, nici... Bă, poate ar fi mai bine așa, nu? Că e totul gratis. Orice am luat a fost anunțat aici gratis. Orice am vândut a fost anunțat aici gratis. Bă, poate nu e bine. Poate e prea bine cu binele, zic. Habar n-am. Nu știu ce ziceți voi dacă e așa. Bă, mai bine nu zic. Ce ai luat, Daniel? Bă, n-am luat nimic, mă. N-am mai luat nimic. Nu mai investesc în nimic. Gata. Nu mai nimic. Gata. Zero barat. Nu mai. Am vândut tot ce am plecat în Mexic. Bun. Nu-i mai bine să povestim despre altceva? Fac un video, povestesc, uite cât de frumos e aici, aia, uite cum e pe Wall Street, uite cum e și nimic în legătură cu ce investesc, nimic. Nu-i mai bine așa decât să vină lumea pe urmă să zică, domnule, a investit Daniel Niță, nu știu ce a investit, nu știu ce a făcut, nu știu ce adres, bă, nu-i mai bine să fac și eu ca ceilalți creatori de conținut? Nu-i mai frumos așa? Ce investește Daniel Niță? Intră și vezi în grupul meu privat în ce a investit Daniel Niță. Bun. Mai departe, dar nu o să fac asta pentru că chiar îmi place comunitatea, adică destul de mult și fac asta din pasiune. Dacă n-aș fi făcut asta din pasiune, n-aș mai fi fost atât de activ, să zicem, în zona asta. Mereu lucrurile vor fi gratis. Singurul lucru pe care trebuie să-l faceți să apăsați butonul de like și să vă uitați la live-uri, că na. Bun. Salutare, Daniel, mai avem 8 minute. Poate ar trebui să-i dai în judecată Google pentru că probabil se folosește AI contentul tău să schimbe, nu știu, n-am mai văzut asta, a sărit imediat să-și învețe aul chestii. Să-l folosească, mă, ce să fac acum? Dacă îl folosește Google, crezi că am eu vreo șansă dacă dau Google în judecată? Poate peste 10 ani de zile să termine un proces, mai ales în, nu știu, dacă e în România sau unde se dau. În România durează 7 ani procese. În medie. Bun. Mai departe. E lasă că nu e gratis. Dăm like, plătim YouTube Premium ca să poate să vă plătească munca. Ok, deci tu iei YouTube Premium ca să mă plătești pe mine? Sau cum? Nu înțeleg. Și dai like. Ți-am zis dai like? Dai like dacă vrei să dai like. Dacă nu vrei să dai like, bă, nu mai dai like. Ia informații așa gratis cum e, pleacă cu ea și tu în Mexic. Bun. Bun, hai că ne-am îmbogățit ciclul ăsta. Momentan nu ne-am îmbogățit, momentan suntem în tranșee. Suntem de ani de zile aici, în fiecare an vin mai mulți hateri și mai mulți îi lăsăm să-și lingă rănile și frustrări. Fiecare are frustrări, am mai zis și înțeleg. Da, nu e, după cum vedeți, nu este nimeni banat dacă nu înjură și nu are anumite opinii, să zicem, de înjurături la adresa mea, la adresa altor oameni. Fiecare poate să spună ofu. Ați văzut că n-am oprit niciodată comentariile și nu o să le opresc niciodată. Fiecare, să zicem, poate să spună ofu despre cel doare. Am fost la facultatea de comerț împreună, zice Costi. Așa este, Costi. Trebuie să-mi amintesc, nu știu numele de familie. Dar da, cel mai probabil, la facultatea de comerț de la ASE. Bun, Daniel, cu tot știm că ești băiat sincer, din ce ai mai făcut bani anul ăsta, din cripto, YouTube, Patreon, colaborări, respect. Am zis că sunt sincer, am făcut și din tranzacționare, am făcut și din YouTube și din Patreon, adică din toate și din zona de investiții. Portofoliul meu încă este pe profit, dar n-am retras nimic din el. Adică n-am retras, să zicem,
în afară, în contul bancar, ca să văd sumele respective. Momentan sunt pe termen lung în nivel de investiții. Și din colaborări, dar v-am zis, o bună parte din banii ăia vor fi dați înapoi, o parte spre comunitate, o să avem de Crăciun, nu știu, aproximativ vreo $5.000, cu tot, cu alte lucruri pe lângă bani, cred că vor fi 2.500-3.000 și restul, nu vreau să vă zic, dar o bună parte sunt donații. Adică nu țin doar pentru mine, banii n-au fost niciodată, să zicem, o problemă și înainte să mă apuc de YouTube. Am avut și joburi peste joburi, am și muncit. Dacă ați văzut podcastul respectiv cu AB Crypto, muncesc de la 16 ani. Deci pentru mine munca nu e o problemă. Dacă YouTube-ul se închide mâine, o să fiu aceeași persoană fericită cu ce fac în viață și nu o să am niciun fel de problemă. Dacă trebuie să muncesc de la 6 dimineața la 6 seara, pentru mine niciun fel de problemă, dar oricum o fac asta în fiecare zi, dar într-o altă modalitate. Mi-am dat seama că nici nu mai știu cum să mă relaxez. Adică când merg în vacanțe în general nu pot să mă relaxez. Întotdeauna sunt prins în piețe financiare, în Twitter, în știri, în toate astea. Adică nu, pur și simplu, creierul meu în momentul de față nu e cum ar trebui să fie la nivel de relaxare și nu cred că o să mai pot să fac asta niciodată. Bun. Vrăjeală lungă. Își face treaba din YouTube și Patreon. Asta este principala sursă de venit. Contentul, zice Ale Cap. Ok, Ale Cap, dar de ce mai ești aici? Asta zic. Dacă tu asta crezi și așa, de ce mai ești aici? Să ce? Adică să ce? Să ce? Odată ce ai lăsat acel coment, să știi că ajuți la algoritm foarte mult, ajungi la creșterea mea în general, ajungi la creșterea YouTube-ului, ajungi la tot ce vrei tu. De ce mai lași comentarii? Crezi că se întâmplă ceva? Dacă lași un comentariu sau 2 sau 5 sau 9, dacă l-ataci pe Daniel Niță în momentele când lucrurile merg prost sau dacă nu l-ataci sau dacă îi zici de bine sau de adaugi la faima și creșterea personală lui Daniel Niță. Bun. Cel mai tare live te văd cu plăcere și ești destresat. Stresul vine în mai multe zone. Niciodată n-am fost o persoană super stresată, dar gen să arăt asta, dar cred că se adună multe și în interior, știi ce zic, la nivel de stres pe care câteodată nu le vezi. Dar niciodată nu m-am plâns, niciodată n-am venit aici să mă plâng, niciodată n-am întins mâna, niciodată, absolut niciodată. Atâta timp cât pot să văd, pot să aud, dar mâini, întotdeauna o să muncesc. Bani mulți, bani puțini, asta rămâne de văzut, nu banii sunt în final fericirea totală în viață. Eu sunt profitabil cu un abonament de Patreon luat acum ceva ani, un preț bun pentru cât am scos. Uite, Raul zice asta aici, nu l-a pus nimeni să zică asta. Din nou, cel mai probabil dacă ați fi fost abonați la Patreon, ați fi avut o șansă mai bună sau dacă ați fi stat și aici pe live-uri în general și ați fi ascultat, să zicem, partea de risk management și cum îmi formez portofoliul de obicei. Nu pot să fiu, să zicem, profit pe toate pozițiile pe care le-am dat de fiecare dată gratis. Mai mult de atât, mai multă transparență de atât n-am ce să fac. Bun. E live Moșulică. Cred că te referi la domnul Sima. Îl respect pe domnul Sima. Nu știu dacă el are aceeași idee despre generația nouă. Câteodată încep să cred că are o idee diferită, să zicem, despre noi, dar în continuare eu o să-l respect de fiecare dată pe domnul Sima și cred că sunt multe de învățat de la el. Bun. Și nu-l cred Moșulică, e la a doua tinerețe, după cum am mai zis. E mai tânăr decât mulți. Bun, eu îți mulțumesc pentru tot ceea ce faci, personal mă ajută. Și băieții plânge câteodată. Toți am trecut pe momente mai grele, dar începe Jerome Powell și imediat mergem aici și pregătim terenul. Între timp putem să observăm că piața 3380, dacă ne uităm la BTC, 92.460 aici, dacă ne uităm la Bitcoin, nu prea face mare lucru. Hai să ne pregătim de ședință. O să fiu activ pe chat, deoarece o să vă las să vă uitați la ședință. Ok, vedem unde se aude mai bine. O să caut eu vreo 2-3 în care se aude mai bine. Că unele se aud mai prost, unele se aud mai bine. Ia să vedem aici. Uite, asta de la Federal Reserve, asta nu știm cum se aude, vom vedea dacă se aude bine sau nu. O să pregătesc și graficul aici. Imediat. 2 secunde. Plus că lumea crede că ce fac eu aici este ușor. Ar fi bine să fie ușor.
Aș vrea cât mai multă lume să încerce să facă conținut și să vadă cum e. Bun, și să aibă și o comunitate și să vadă cum e imediat. Vedem aici când vine Jerome Powell, FOMC Live. Imediat. Mergem pe Associated Press, ăștia aici, imediat ne uităm, dar ăștia cred că dau aceeași conferință, ceva de la Agenda Free, asta nu ne interesează, Bloomberg, îl luăm pe ăsta, că poate aici se aude mai bine, vom vedea imediat, unde se aude mai bine, acolo mergem și noi. Îmi ziceți voi cum se aude pe chat. Vă salut cu respect, mi-aș dori ca mulți români să aibă experiența de viață a domnului Sima. Da, a trăit și multe. Uite, îl vedem pe Jerome Powell. De fapt, nu-l vedem pe Jerome Powell, vi-l arăt imediat. E încă muzică, încă se dă pe muzică aici, imediat. Bun. Așteptăm, o să fiu pe chat, deci comentăm pe chat pentru că nu o să pot să, dacă dau și microfon și aici, o să audă de 2 ori și o să mă înjurați pe chat, că iar se aude telefonic. Ia uite-l pe Jerome, ia uite-l, bam, uite. Stai 2 secunde. Good afternoon. My colleagues and I remain squarely focused on achieving our dual mandate goals of maximum employment and stable prices for the benefit of the American people. Although important federal government data for the past couple of months have yet to be released, available public and private sector data suggests that the outlook for employment and inflation has not changed as much since our meeting in October. Conditions in the labor market appear to be gradually cooling, and inflation remains somewhat elevated. In support of our goals, in light of the balance of risks to employment and inflation, today the Federal Open Market Committee decided to lower our policy interest rate by a 0.25 percentage point. As a separate matter, we also decided to initiate purchases of shorter-term Treasury securities solely for the purpose of maintaining an ample supply of reserves over time, thus supporting effective control of our policy rate. I will have more to say about monetary policy and its implementation after briefly reviewing economic developments. Although some key government data have yet to be released, available indicators suggest that economic activity has been expanding at a moderate pace. Consumer spending appears to have remained solid, and business fixed investment has continued to expand. In contrast, activity in the housing sector remains weak. The temporary shutdown of the federal government has likely weighed on economic activity in the current quarter, but these effects should be mostly offset by higher growth next quarter, reflecting the reopening. In our summary of economic projections, the median participant projects that real GDP will rise 1.7% this year and 2.3% next year, somewhat stronger than projected in September. In the labor market, although official employment data for October and November are delayed, available evidence suggests that both layoffs and hiring remain low, and that both households' perceptions of job availability and firms' perceptions of hiring difficulty continue to decline. The official report on the labor market for September, the most recent release, showed that the unemployment rate continued to edge up, reaching 4.4%, and that job gains had slowed significantly since earlier in the year. A good part of the slowing likely reflects a decline in the growth of the labor force due to lower immigration and labor force participation, though labor demand has clearly softened as well. In this less dynamic and somewhat softer labor market, the downside risks to employment appear to have risen in recent months. In our SEP, the median projection of the unemployment rate is 4.5% at the end of this year and edges down thereafter. Inflation has eased significantly from its highs in mid-2022, but remains somewhat elevated relative to our 2% longer-run goal. Very little data on inflation have been released since our meeting in October. Total PCE prices rose 2.8% over the 12 months ending in September.
and excluding the volatile food and energy categories, core PCE prices also rose 2.8%. These readings are higher than earlier in the year as inflation for goods has picked up, reflecting the effects of tariffs. In contrast, disinflation appears to be continuing for services. Near-term measures of inflation expectations have declined from their peaks earlier in the year, as reflected in both market and survey-based measures. Most measures of longer-term expectations remain. Thereafter, the median falls to 2%. Our monetary policy actions are guided by our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. At today's meeting, the committee decided to lower the target range for the federal funds rate by a quarter percentage point to 3.5 to 3.75%. In the near term, risks to inflation are tilted to the upside and risks to employment to the downside, a challenging situation. There is no risk-free path for policy as we navigate this tension between our employment and inflation goals. A reasonable base case is that the effects of tariffs on inflation will be relatively short-lived, effectively a one-time shift in the price level. Our obligation is to make sure that a one-time increase in the price level does not become an ongoing inflation problem. But with downside risks to employment having risen in recent months, the balance of risks has shifted. Our framework calls for us to take a balanced approach in promoting both sides of our dual mandate. Accordingly, we judged it appropriate at this meeting to lower our policy rate by a quarter percentage point. With today's decision, we have lowered our policy rate 3/4 of a percentage point over our last 3 meetings. This further normalization of our policy stance should help stabilize the labor market while allowing inflation to resume its downward trend toward 2% once the effects of tariffs have passed through. The adjustments to our policy stance since September bring it within a range of plausible estimates of neutral and leave us well positioned to determine the extent and timing of additional adjustments to our policy rate based on the incoming data, the evolving outlook, and the balance of risks. In our summary of economic projections, FOMC participants wrote down their individual assessments of an appropriate path of the federal funds rate under what each participant judges to be the most likely scenario for the economy. The median participant projects that the appropriate level of the federal funds rate will be 3.4% at the end of 2026 and 3.1% at the end of 2027, unchanged from September. As is always the case, these individual forecasts are subject to uncertainty, and they're not a committee plan or decision. Monetary policy is not on a preset course, and we will make our decisions on a meeting-by-meeting basis. Let me turn now to issues related to the implementation of monetary policy, with the reminder that these issues are separate from and have no implications for the stance of monetary policy. In light of the continued tightening in money market interest rates relative to our administered rates and other indicators of reserve market conditions, the committee judged that reserve balances have declined to ample levels. Accordingly, at today's meeting, the committee decided to initiate purchases of shorter-term Treasury securities, mainly Treasury bills, for the sole purpose of maintaining an ample supply of reserves over time. Such increases in our securities holdings ensure that the federal funds rate remains within its target range and are necessary because the growth of the economy leads to rising demand over time for our liabilities, including currency and reserves. As detailed in a statement released today by the Federal Reserve Bank of New York, reserve management purchases will amount to $40 billion in the first month and may remain elevated for a few months to alleviate expected near-term pressures in money markets. Thereafter, we expect the size of reserve management purchases to decline, though the actual pace will depend on market conditions. In our implementation framework, an ample supply of reserves means that the federal funds rate and other short-term interest rates are primarily controlled by the setting of our administered rates, rather than day-to-day discretionary interventions in money markets.
In this regime, standing repurchase agreement, or repo operations, are a critical tool to ensure that the federal funds rate remains within its target range, even on days of elevated pressures in money markets. Consistent with this view, the committee eliminated the aggregate limit on standing repo operations. These operations are intended to support monetary policy implementation and smooth market functioning, and should be used when economically sensible. To conclude, the Fed has been assigned two goals for monetary policy: maximum employment and stable prices. We remain committed to supporting maximum employment, bringing our inflation sustainably down to our 2% goal, and keeping longer-term inflation expectations well anchored. Our success in delivering on these goals matters to all Americans. We understand that our actions affect communities, families, and businesses across the country. Everything we do is in service to our public mission. At the Fed, we will do everything we can to achieve our maximum employment and price stability goals. Thank you, and I look forward to your questions. Howard. Thank you. Howard Schneider with Reuters. Just first turning to the statement, just to be clear, we're on the same page here. The insertion of the phrase, considering the extent and timing of additional adjustments, does that indicate that the Fed is now on hold until there's some clearer signal from inflation or jobs or the evolution of the economy along the baseline outlook? So, yes, the adjustments since September bring our policy within a broad range of estimates of neutral. And as we noted in our statement today, we are well positioned to determine the extent and timing of additional adjustments based on the incoming data, the evolving outlook, and the balance of risks. That new language points out that we'll carefully evaluate that incoming data. And also, I would note that having reduced our policy rate by 75 basis points since September and 175 basis points since last September, the Fed funds rate is now within a broad range of estimates of its neutral value, and we are well positioned to wait to see how the economy evolves. And if I could follow up on the outlook there, it seems like with the additional GDP growth coupled with easing inflation and a fairly steady unemployment rate, this seems like a pretty optimistic outlook for next year. What's given rise to that? Is this an early bet on AI? Is there some sense of improving productivity out there? What's driving that? So a number of things are driving what's happening in the forecast. And I would say if you look broadly at outside forecasts, you do see a pickup in growth in many of those now too. So it's partly that consumer spending has held up. It's been resilient, and to another degree it is that AI spending on data centers and related to AI has been holding up business investment. So overall, the baseline expectation for next year is, at least at the Fed, and I think with outside forecasters too, is a pickup in growth from today's relatively low level of 1.7%. I mentioned that the SEP median is 1.7 for this year growth and 2.3 for next year. You actually, some of that is due to the shutdown. So you can take 0.2 out of 2026 and put it in 2025. So it would really be 1.9 and 2.1. But overall, yes, for a few reasons, fiscal policy is going to be supportive, and as I mentioned, AI spending will continue. The consumer continues to spend, so it looks like the baseline would be solid growth next year. Steve. Thank you, Mr. Chairman, for taking our questions here. You had previously described rate cuts in terms of a risk management framework, and kind of following up on what Howard was asking, is the risk management phase of rate cuts over here, and have you taken out sufficient insurance, I guess, against potential weakness in terms of the data we might get next week when it comes to employment? So we're going to get a great deal of data between now and the January meeting, and I'm sure we'll talk more about that. And the data that we get are going to factor into our thinking. But yes, we have, if you go back, we held our policy rate at 5.4% for more than a year because inflation was high,
very high, and unemployment in the labor market was really solid at that point. So what happened is over last summer of 24, inflation came down, and the labor market began to show real signs of weakness. And so we decided, as our framework tells us to do, that when the risks to the two goals become more equal, you should move from a stance that favors really dealing with one of them, in that case inflation, to a more balanced, more neutral setting. And so we did that. We did some cutting, and then we paused for a while to work our way through what was happening in the middle of the year. And then we resumed cuts in September, and we've cut now 3. We've now cut a total of 175 basis points. And as I mentioned, we feel like where we're positioned now we're well positioned to wait and see how the economy evolves from here. If I could just follow up on the SEP, you have a whole lot of big increase in the growth numbers, but not a big decline in the unemployment numbers. And is that an AI factor in there? What is going on in terms of the dynamic of you get more growth, but you don't get a whole lot of decline in unemployment? Thank you, sir. So the implication is obviously higher productivity. And some of that may be AI. It just also, I think, productivity has just been almost structurally higher for several years now. So if you start thinking of it as 2% per year, you can sustain higher growth without more job creation. Of course, higher productivity is also what enables incomes to rise over long periods of time. So it's basically a good thing. But that's certainly the implication. Thank you. Colby Smith with the New York Times. Today's decision was clearly very divided. It wasn't just the 2 official dissents against the cut, but there were also soft dissents from 4 others. And I'm just wondering if this reluctance from several people to support recent reductions suggests that there is a much higher bar for cuts in the near term. And what exactly does the committee need to see if things are well positioned right now to support a January reduction? Sure. So let me just say, as I mentioned, and as I've mentioned here before, the situation is that our 2 goals are a bit in tension, right? So, interestingly, everyone around the table at the FOMC agrees that inflation is too high and that we want it to come down, and agrees that the labor market has softened and that there's further risk. Everyone agrees on that. Where the difference is how do you weight those risks, and what does your forecast look like, and where do you, ultimately where do you think the bigger risk is, and it's very unusual to have persistent tension between the 2 parts of the mandate, and when you do, this is what you see, and I think it's actually what you would expect to see, and we do see it. Meanwhile, the discussions we have are as good as any we've had in my 14 years at the Fed. They're very thoughtful, respectful, and you just have people who have strong views, and we come together and we reach a place where we can make a decision. We made a decision today. We had 9 out of 12 supported it, so fairly broad support. But it's not like the normal situation where everyone agrees on the direction and what to do. It's more spread out, and I think that's only inherent in the situation. In terms of what it would take, we all have an outlook in terms of what's going to come, but I think ultimately having cut 75 and the effects of the 75 basis points will only begin to be coming in. As I've said before a couple times, we're well positioned to wait to see how the economy evolves. We'll just have to see. And we will get, as you know, quite a bit of data. I should mention on the data, as long as I'm talking about it, that we're going to need to be careful in assessing, particularly the household survey data. There are very technical reasons about the way data are collected in some of these measures, both in inflation and in labor, in the labor market, so that the data may be distorted and not just sort of more volatile, but distorted, and that's really because data was not collected in October and half of November. So we're going to get data, but we're going to have to look at it carefully and with a somewhat skeptical eye by the time of the January meeting. Notwithstanding that, we will have a lot of the December data by the time of the January meeting. So we expect to see a lot more, but I'm just saying that what we get for example, CPI or for the household survey
we're gonna look at that really carefully and understand that it may be distorted by very technical factors. And just one more question on dissents. I mean, you talk about it in a very positive way, just given the complicated nature of the situation we're in economically. But is there any point in which those dissents become counterproductive, either to the Fed's communication and the messaging around the policy path forward? I don't feel that we're at that point at all. I don't. I would say, again, these are good, thoughtful, respectful discussions, and you hear people say, and you hear many outside analysts say the same thing. I could make a case for either side. I mean, I could make that case. It's a close call. We have to make decisions, and we always hope that the data will give us a clear read. But in this situation, you have competing. If you look through the SEP, you'll see that a very large number of participants agree that risks are to the upside for unemployment and to the upside for inflation. So what do? You've got one tool. It can't do two things at once. So at what pace do you move? What size moves do you make, and that kind of thing? And what's the timing of them? It's a very challenging situation. I think we're in a good place to, as I mentioned, to wait and see how the economy evolves. Nick. Nick Timmeros of the Wall Street Journal. Chair Powell, there's been some discussion recently of the 1990s. In the 1990s, the committee did two discrete sequences of 3 quarter-point cuts, one in 1995-96 and one in 1998. And after both of those, the next move in rates was up, not down. With policy now closer to neutral, is it a foregone conclusion that the next move in rates is down, or should we think of policy risks as genuinely two-sided from here? So I don't think that a rate hike is anybody's base case at this point, and I'm not hearing that. What you see is some people feel we should stop here and that we're at the right place and just wait. Some people feel like we should cut once or more this year and next year. But when people are writing down their estimates of policy of where it should go, it is either holding here or cutting a little or cutting more than a little. So I don't see the base case as involving that. So of course, a data set of 2, now 3, is not a big data set. But you are right about those 2 3-cut times in the 90s. If I could follow up, the unemployment rate has been rising very gradually for the better part of 2 years, and indeed the statement today no longer describes the unemployment rate as remaining low. What gives you confidence it won't continue rising in 2026, especially when housing and other rate-sensitive sectors still appear to be feeling restrictive policy from the, notwithstanding the 150 basis points in cuts prior to today? So I think the idea is that with now having cut 75 basis points more now and having policy, I'd call it in a broad range of plausible estimates of neutral, that will be a place which will enable the labor market to stabilize or to only tick up 1 or 2 more tenths, but we won't see, any kind of a sharper downturn, which we haven't seen any evidence of at all. At the same time, policy is still in a place where it's not accommodative, and we feel like we have made progress this year in non-tariff related inflation, and as tariffs come through, as they flow through, that'll show through next year. But as I said, we're well placed to wait and see how that turns out. That is our expectation, but we're going to start to see the data, and it'll tell us whether we were right or not. Claire. Claire Jones, Financial Times. A lot of people interpreted your comments at the October meeting that, when there's a foggy situation, we slow down, to mean that, there wouldn't be a cut now, there'd be a cut in January instead. So it'd be good to get a sense of why did the committee decide to move today rather than to move in January instead? Thank you. Right. So in October, I said that there was no certainty of moving, and that was indeed correct. I said it's possible you could think about it that way, but I was careful to say
other people could look at it differently. So why did we move today? I would say point to a couple things. First of all, gradual cooling in the labor market has continued. Unemployment is now up 0.3 from June through September. Payroll jobs averaging 40,000 per month since April. We think there's an overstatement in these numbers by about 60,000, so that would be negative 20,000 per month. And also, just to point out one other thing, surveys of households and businesses both showed declining supply and demand for workers. So I think you can say that the labor market has continued to cool gradually, maybe just a touch more gradually than we thought. In terms of inflation, it's come in a touch lower, and I think the evidence is kind of growing that what's happening here is services inflation coming down, and that's offset by increases in goods, and that goods inflation is entirely in sectors where there are tariffs. So that does build on the story, and so far it's only a story, that that the goods inflation, which is really the source of the excess at this point, almost more than half the source of the excess inflation is goods, is tariffs. And you've got to say then, so what do we expect from tariffs? And I would say that is to some extent down to looking for broader economic heat. Do we see a hot economy? Do we see constraints? Do we see what's going on with wages? You saw the ECI report today. It doesn't feel like a hot economy that wants to generate, Phillips curve kind of inflation. So we look at all those things, and we say that this was a decision to make. It obviously wasn't unanimous, but overall that was the judgment that we made, and that's the action we took. Just on the ample reserves point, how concerned were people around the table about some of the tensions we've seen in money markets? Thank you. I wouldn't say concerned. So what really happened is this. Balance sheet shrinkage, sometimes called QT, went on. We had a framework in place for monitoring it, and nothing happened. The overnight reverse repo facility went down pretty much close to zero. And then beginning in September, the federal funds rate started to tick up within the range, right? And it ticked up almost all the way to interest on reserve balances. There's nothing wrong with that. What that's telling you is that we're actually in reserves, in an ample reserves regime. So, we knew this was going to come. When it finally did come, it came a little quicker than expected, but we were absolutely there to take the actions that we said we would take. So, and those actions are today. So, we announced that we're resuming reserve management purchases. That is completely separate from monetary policy. It's just we need to keep an ample supply of reserves out there. Why so big? The answer to that is, if you look ahead, you'll see that April 15th is coming up, and our framework is such that we want to have ample reserves even at times when reserves are at a low level temporarily. So that's what happens on tax day. People pay a lot of money to the government, reserves drop sharply and temporarily. So this seasonal buildup that we'll see in the next few months was going to happen anyway. It was going to happen because April 15th is April 15th. There's also a secular ongoing growth of the balance sheet. We have to keep reserves, call it constant as it relates to the banking system or to the whole economy. And that alone calls for us to increase about $20–25 billion per month. So that's a small part. That's going on. It's also happening in the context of a temporary few-month front loading to get reserves high enough to get through the tax period in mid-April. So that's what's happening there. Andrew. Thanks, Mr. Chairman. This is the last post-FOMC press conference before an important Supreme Court hearing next month. Can you talk about how you're hoping the Supreme Court will rule? And I'm just curious why the Fed's been so reticent on such a pivotal matter. It's not something I want to address here, Andrew. We're not legal commentators.
it's before the courts, and we think we don't think that we help matters by trying to engage as a public discussant of that. I'll give you a mulligan, though. No, thanks. I don't know if that means I get 3 questions, but No, just one more. I guess I wanted to come back to the 1990s question, and like, do you see that as a useful model for thinking about what is happening in the economy right now? I don't think it rises to that level. So I did think that in 2019, where we cut 3 times, but this is such a unique situation. It's not the 1970s, let's put it that way, but we do have tension between our 2 goals. And so that's just unique in my time at the Fed, and I think going back a long ways, we haven't had that. In our framework, as you know, says that when that's the case, that we try to, take a balanced approach to the 2 things, and we look at how far they are and how long it would take to get them back to each of them back to the goal. And that's a very subjective analysis, really. But it just tells you've got to, and I think ultimately what it says is when they're broadly equally threatened or equally at risk, you should be kind of neutral. Because if you're either accommodative or tight, you're favoring one or the other goal. And so we've been sort of moving in the direction of neutral. Now we're in the range of neutral. We're in the high end of the range of neutral, I would say. And that's what we're doing now. It so happened that we've cut 3 times. That, we haven't made any decision about January, but as I've said, we think we're well positioned to wait and see how the economy performs. Edward. Thanks, Mr. Chairman. Edward Lawrence with Fox Business. I wanted to ask you, the inflation expectations has come down in your SEP report. Do you see the tariff price increases as passing through in the next 3 months? Is it a 6-month process that we're looking for that to end? And then because of that, is jobs the threat to the economy? So with tariff inflation, there's the announcement of a tariff, and then there's, they start to take effect, and then it takes some months. Goods may have to be shipped from other parts of the, it may take, quite a while for an individual tariff to take its full effect. But once it's had that effect, then the question is, isn't that just a one-time price increase? So we actually look at it, all of the announcements and what you get from all that. You see sort of for each one of them, there's a time period, and then it's fully in. So if there are no new tariff announcements, and we don't know that, but let's assume there are no major new tariff announcements, inflation from goods should peak in the first quarter or so, right, or roughly. We haven't been able to predict this with any precision. No one is. But call it the first quarter or so of next year should be the peak. And from here, it shouldn't be big. It should be a couple tenths or even less than that. We don't really have precision on this. And after that, again, if there are no new tariffs that are being announced that will take 9 months to get fully in, and 9 months is also an estimate, then you should start to see that coming down in the back half of next year. And I want to see if I could address sort of the elephant there. And the president's been talking openly about a new Fed chairman. Does that hinder your current job right now or change your thinking at all? No. Mike. No mulligans for it. Michael McKee from Bloomberg Radio and Television. 10-year rates are 50 basis points higher than when you started cutting back in September of 2024, and the yield curve basically has been steepening. Why do you think that continuing to cut now, especially in the absence of data, is going to bring down the yield on the thing that will move the economy the most? So we're looking at the real economy and focusing on that. And you've got to, when the long bonds move around, you've got to look at why they're moving around. If you look at inflation compensation, it's very, that's one part of it is inflation compensation break-evens. And, they're at very comfortable levels. They're at levels consistent once you get out past the very short term now. Break-evens are at at quite levels that are quite consistent with 2% inflation over time. So there's nothing happening with rates going up out there that suggests concern about inflation in the long term or anything like that. I mean, I look at these things pretty regularly. Same thing with surveys. Surveys are all saying
that the public understands our commitment to 2% and expects us to get back there. So why are rates going up? It has to be something else. It must be, an expectation of higher growth or something like that. And that's a lot of what's been going on. I mean, you saw a big move, toward the end of last year, which was not to do with us. It was to do with other developments. Well, you just mentioned that the public is expecting you to get back to 2%, and Americans overwhelmingly are citing high prices, inflation as their number one concern. Can you explain to them why you're prioritizing the labor market, which seems relatively stable to most people, instead of their number one concern, inflation? So we, as you know, we have a network of contacts in the U.S. economy, which is really unmatched if you go through the 12 reserve banks. So we hear loud and clear how people are experiencing really costs. It's really high costs. And a lot of that is not the current rate of inflation. A lot of that is just embedded higher cost due to higher inflation in 2022 and 23. So that's what's going on. And so the best thing we can do is restore inflation to its 2% goal, and our policy is intended to do that, but also have a strong economy where real wages are going up, where people are getting jobs and earning money, and we're going to need to have some years where real compensation is higher, it's positive, significantly positive, so nominal wages are higher than inflation, for people to start feeling good about the affordability issue. And, so we're working hard on that. We're trying to keep inflation under control, but also support the labor market and strong wages so that people are earning enough money and feeling economically healthy again. Victoria. Hi, Victoria Guida with Politico. Just to follow up on that, I mean, this is now the third time that you've cut this year and inflation is around 3%. So is the message that you're sort of trying to send with that you're okay with where inflation is for now, as long as people understand that at some point you still want to get back to 2% because inflation is relatively stable where it is? Everyone should understand, and the surveys show that they do, that we're committed to 2% inflation, and we will deliver 2% inflation. But it's a complicated, unusual, difficult situation where the labor market is also under pressure, where job creation may actually be negative. Now, supply of workers has also gone way down, so the unemployment rate hasn't moved that much. But, it's a labor market that seems to have significant downside risks. People care a lot about that. That's their jobs. That's their ability, if they get laid off or if they're entering the labor force, to find work. So that's really important to people. The story with inflation, and we're well aware that this is a story at this point, is that if you get away from tariffs, inflation is in the low 2s, right? So it's really tariffs that's causing most of the inflation overshoot. And we do think of those as likely to, in the current situation, as likely to be a one-time price increase. Our job is to make sure that it is, and we will do that job. But right now, you've got this difficult balance, and there are risks to both sides. There's no risk-free path. If it was just inflation and the labor market was just really strong, and then rates would be higher, as they were for more than a year. We didn't have to worry about inflation. Sorry about the labor market, because the labor market unemployment was very low. If you remember when inflation was very high, there was a labor shortage, so we could focus entirely on inflation. Now it's different. We actually have risks to both, and I think we're doing the best we can for people. They also care about their jobs. They do care about affordability, and the best thing we can do there is both to support economic activity, but also, make sure that when tariff inflation goes down and disappears, inflation lands around 2%. Elizabeth. Thanks so much, Elizabeth Schulze with ABC News. Just to follow up, you keep talking about job growth being negative. Why do you think job growth is so much worse than some of the official data? Why do you think job growth is, to follow up on your comments about job growth, why is it so much worse than the official data is suggesting? Oh, well, we know, I think I don't think this is particularly controversial. It's very difficult to
estimate job growth in real time. They don't count everybody. They have a survey. And there's been something of a systematic overcount. And so we expected, and they correct it twice a year. So the last time they corrected it, we thought the correction would be 800,000 or 900,000. I won't get the numbers exactly right. And that was exactly what happened. So we think that has persisted. And so there's an overcount in the payroll job numbers, we think, continuing, and it will be corrected. I don't have the exact month in my head right now, and that's just, I think forecasters generally understand that. So, and we think it's about 60,000 a month, so 40,000 jobs could be negative 20, and that could be wrong by 10 or 20 in either direction. But in any case, but the thing is, that's job creation in a way. That's demand. Labor supply has also come down quite sharply. So, if you had a world where there's just no growth in workers and you really don't need a lot of jobs to have full employment, some people argue that's what we're looking at. But I think a world where job creation is negative, I just think we need to watch that situation very carefully and be in a position where we're not, pushing down on job creation with our policy. When we're talking about supply, we have seen major American employers like Amazon cite AI in job cuts. How much right now are you factoring in AI into the current weakness in the job market? So it's probably part of the story. It's not a big part of the story yet. We don't know whether it will be. But, for example, if you look at, you can't miss the big announcements of layoffs and also companies saying that they're not going to hire anybody for a long time, and they cite AI. That's all clearly happening. At the same time, people are not filing for unemployment insurance, and since job creation, job finding rates are extremely low. If there were big numbers of layoffs, you'd expect the continuing claims to go up, and you expect new claims to go up. It really haven't much, so it's a little bit curious. But longer term, though, the question is, what are we going to see here? And we don't know, but it's it may be that in past really significant technology innovation eras, you have seen some jobs destroyed and other jobs made. Ultimately, what's happened for a couple hundred years is when you get through all that, you have higher productivity and you have new jobs, and there are enough jobs for people. This may be different. It's every time we have a wave of technology, we think, this could put a lot of people out of work. What are they going to do? In the past, there's always been more work and higher productivity, and incomes have risen. What will happen here, we're going to have to see. But right now is such early days. We don't think we see much. It's certainly not showing up in layoffs yet. Thank you, Chair. Enda Curran, Bloomberg News. Given the breadth of views on the policy committee, why is there such a division of views between the policy what? On the committee. Thank you. Why is there such a division of views between the presidents and the board members? It's not so stark as that. The views are more varied in each group as well. There's some of that, but I would say they're also governors and they're people on both sides in both groups. I wouldn't put too much in that. Okay, and just to follow up, please, given your growth upgrade, how would you factor in, or what would be the economic impact if the Supreme Court is to strike down the tariffs that they're currently hearing, please, in terms of growth and inflation? Thank you. I really don't know. It would depend. It would depend on a whole bunch of things we don't know. So I can't really help you there. Christine. Thank you. Thank you, Chair Powell. Christine Romans, NBC News. I wanted to ask you about how the higher income households are really driving spending right now. They're backed by home equity and stock market wealth, but lower income consumers are really struggling with the accumulation of 5 years now of rising prices. It's price levels, not really the inflation rate, holding some of these families back. How sustainable is this so-called K-shaped economy, and what are the Fed's thoughts on whether that's a risk going forward?
So we do, through our vast network of contacts and just through our observation of what's going on in the economy, we hear about this a lot. If you listen to the earnings reports for consumer-facing companies that tend to deal with low and moderate income people, they'll all say that we're seeing people, tightening their belts, changing products that they buy, buying less, and that sort of thing. And so it's clearly a thing. It's also clearly a thing that, asset values, housing values, and securities values are high, and they tend to be owned by people more at the higher end of the income and wealth. So as how sustainable it is, I don't know. Most of the consumption does happen by people who have more means. I think the top third accounts for way more than a third of the consumption, for example. So it's a good question how sustainable that is. The best we can do is to have a price stability and a strong labor market. And what we saw, for example, what we saw at the end of the very, very long expansion that ended with the outbreak of the pandemic, we saw that it was 10 years and 8 months or something like that, the longest one in recorded history. In the last 2 years, most of the largest part of the wage gains were going to people in the bottom quartile, the bottom part of the low and moderate income. So, having a strong labor market for a long period of time is really, really good from a social standpoint. It's helping people at the lower income levels, and that's what we all want to get back to. But we got to have price stability, and we got to have full employment, maximum employment. And just quickly, you mentioned the housing market remains kind of weak. With these rate cuts that we've seen, is there a chance we're going to see more affordability in the housing market so more people can maybe enjoy that part of wealth creation? I mean, the average age or median age of a first-time home buyer is now 40 years old. That's the highest on record. Yeah, so the housing market faces some really significant challenges. And I don't know that, a 25 basis point decline in the federal funds rate is going to make much of a difference for people. Housing supply is low. Many people have very, very low rate mortgages from the pandemic period, and they kept refinancing and caught the really low. So it's made it expensive for them to move. And we're a ways away from that changing. Also, we haven't built enough housing in the country for a long time, and so a lot of estimates suggest that we just need more housing of different kinds. So housing is going to be a problem, and really the tools to address it are we can raise and lower interest rates, but we don't really have the tools to address a secular housing shortage, a structural housing shortage. Chris. Thanks. Chris Rugaber, Associated Press. You mentioned on inflation, services inflation being low, goods inflation looking like maybe it'll peak. We had the wages report you mentioned today showing moderating wage growth. Where are the inflation risks? It looks like inflation is cooling, in your view. At the same time, you have potentially negative hiring. Why not? Why aren't we hearing more about maybe more cuts in this environment? Well, I think the risk in inflation is pretty clear to see, and that is, we see higher inflation. As I mentioned, most of the inflation over target is from goods. And we estimate, we expect, most of us, that inflation will be a one-time price increase and then come down. We just came off an experience where inflation turned out to be much more persistent than anyone had expected. Is that going to happen now? So that's the risk. The risk is either that tariff inflation just turns out to be more and more persistent, maybe because companies who are now holding back from passing through the tariffs will just keep doing that. So you see that. I think the other possibility is less likely, and that is just that the labor market gets tight or the economy gets tight, and you see just traditional inflation. I don't see that as particularly likely. But so I think again, all across the committee, people see the picture pretty similarly, but see the risks quite differently.
And some people do see the inflation risk, and I wouldn't dismiss that case. I don't dismiss that case, but you've got to make an assessment, and this is the assessment we made. Hi, Chair Powell. Neil Irwin with Axios. So this has come up a couple of times today, but to be clear, do you believe that we're experiencing a positive productivity shock, whether from AI or policy factors or whatever? And how much is that driving the higher GDP projection in the SEP? So yeah, I mean, I never thought I would see a time when we had 5-6 years of 2% productivity growth. This is higher. This is definitely higher, and it was before it could be attributed to AI. I also think if you look at what AI can do, and if you use it in your personal life, as I imagine many of us have, you can see the prospects for productivity. I think it makes people who use it more productive. It may make other people have to find other jobs, though. So it could have productivity implications while also having social and labor market implications that we don't have the tools to deal with. But yes, I think we're definitely seeing higher productivity. I think it's a little quick to be saying it's generative AI, but I don't know. The pandemic may have induced people to do more automation and do more things with computers to replace people, and that raises productivity, output per hour. Does that imply a higher neutral rate, and therefore the policy might be a little easier than it seems? All things equal, yes, but all things aren't equal. There are many things pushing in different directions on where the neutral rate would be. But yes, that argument does come up. Matt Egan. Thanks, Chair Powell. Matt Egan with CNN. After today, you only have 3 more meetings at the helm of the Fed. Since becoming Fed chair, you've seen multiple trade wars, the pandemic, COVID reopening, period of high inflation. I know your term's not up as chair until May, but I'm wondering if you've given any thought to what you want your legacy to be. My legacy. My thought is that I really want to turn this job over to whoever replaces me with the economy in really good shape. That's what I want to do. I want inflation to be under control, coming back down to 2%, and I want the labor market to be strong. That's what I want. And all of my efforts are to get to that place. They have been all along, but ultimately, that's what I'm. And it's I don't have time to think about bigger things. I hope many years ahead to worry about that, but there's enough to do. Relatedly, have you given any more thought, and can you tell us any more about your plans on whether or not you plan to stay on the Fed Board of Governors even after your term as chair expires? Again, I'm focused on my remaining time as chair. I haven't got anything new on that to tell you. Go to Mark for the last question. Chairman, Mark Hamrick with Bankrate. Even while many price levels remain elevated, the reductions in the federal funds rate means that savings rates, or yields to be more precise, have peaked while key borrowing rates remain elevated. And that's, as we've discussed here, as many Americans struggle with liquidity or emergency savings challenges. Is that just collateral damage or an unintended consequence because your tools are limited in addressing individual or household liquidity constraints, insufficient money in the bank? I don't know. I wouldn't agree that that's collateral damage of our. I mean, over time, we do what we do in order to create price stability and maximum employment, and those things are hugely valuable to all the people we serve. When we raise rates to bring inflation down, that does work by slowing the economy, but we've moved back our policy back down to where it's certainly not strongly restrictive at this point. I think it's sort of in the range of neutral. So that's what we're trying to do, and I would want people to understand that. I think what people are feeling is the effect of higher prices. There was a global wave. Sort of every large economy in the world, every large open economy, market-based economy in the world had a wave of inflation that looked an awful lot like ours. We actually came through better than any other country, substantially better. We had higher growth, we had better labor market, and this is really due to the American economy. We have an extraordinary economy, and people are innovative, they work hard, and so
you know, all of us who work in economics jobs are really fortunate to have the U.S. economy. So, thank you very much. Ok. L-am auzit, ne aruncăm pălăria. L-am auzit pe Jerome Powell, care ne-a vorbit despre ce va urma pe politică monetară. A zis cam același lucru, dar overall conferința lui destul de neutră dovish. Adică așteptarea poate era să taie dobânda de referință și să fie mai hawkish, adică mai negativ, ceea ce nu s-a întâmplat. A discutat despre faptul că a mai putea vedea tăieri de dobândă și anul viitor, chiar dacă în dot plot am văzut că poate una sau două, posibil mai mult, fiind întrebat dacă e vreo posibilitate să ridice dobânda de referință în 2026, a zis că asta nu este base case, adică nu e un scenariu de bază, ci cel mai probabil fie va menține dobânda de referință, fie se va tăia puțin sau un pic mai mult. Adică dacă nu scade, urcă într-un fel, exact ce au zis pe internet când se fac analize tehnice, fix același lucru. Nu scade, crește astăzi Jerome Powell, dar a zis un punct cheie că cel mai probabil nu va urca dobânda. Am mai zis că inflația din tarife este one-off, că vedem ceva în momentul de față care vine în zona economică din punct de vedere al acestor tarife, dar cel mai probabil nu este o inflație care va rămâne. Apropo de inflație, l-au terorizat, ăștia au dat cu hate, deoarece Jerome Powell a spus că inflația se va duce la 2% și nu s-a dus la 2%. L-au întrebat de vreo 3 ori, l-au terorizat, până la urmă Jerome Powell a zis o ducem la 2% că nu mai suporta, adică nu mai suporta întrebările, o să o ducem la 2%, probabil nu eu, că eu plec. Despre plecare n-a vrut să zică mare lucru și despre ce vine imediat după el. E o parte bună, cel mai probabil nu se va tăia în ianuarie, eu o văd ca o parte bună și o să vă explic imediat. Nu trebuie să se mai taie dobânda acum până pleacă Jerome Powell, chiar ar fi bine să nu se mai taie deloc. De ce? Se face price-in pentru o tăiere mai mare după mai. Și asta e bine. Adică dacă Jerome Powell menține ianuarie, menține martie, aprilie-mai, adică dacă menține, cred că doar 3 mai are, după cum zicea cineva, nu știu dacă avem în aprilie, probabil mai, o să fie, sau aprilie, ultima lui ședință, vom vedea care, dar e foarte bine să nu mai taie deloc. De ce? Ce s-a întâmplat? Ați și văzut la început de an dobânzile de referință cât de cât au fost menținute stabil, iar reacția pieței a fost destul de decentă, excluzând tarifele. După ce a început să taie, cred că 7 din 8 ședințe Fed, Bitcoin a corectat destul de puternic după tăierile respective. Deci poate ar fi bine să mențină dobânda de referință până în mai, poate iunie, adică să nu mai coboare dobânda de referință și să facem un price-in pentru o tăiere mai mare când vine noul șef al Fed. Și atunci în tot timpul ăsta, gen ianuarie-februarie până în iunie, să avem o creștere destul de mare, chiar dacă dobânda de referință nu scade. Deoarece nu avem, să zicem, în momentul ăla să te gândești, ok, se taie în ianuarie, se taie în februarie, martie, se taie în martie, se taie în mai. N-ai chestia aia, știi că se taie, nu știu, în iunie, după ce pleacă Jerome Powell și ai un moment mai bun de a face acel price-in. Dar să zic că poate ar fi bine să nu mai taie dobânda și să o menține la același nivel până când pleacă. Și când pleacă, desigur, piața o să facă price-in deja dinainte că se va tăia dobânda și când se va tăia, probabil piețele vor corecta. Din nou, mi se pare Jerome Powell destul de dovish acum la final de an. În continuare, cred că vom vedea acel raliu pe final de an, dar mai sunt câteva lucruri care vin peste noi acum, de inflație și de șomaj. A zis de șomaj că ce vede în momentul de față, că șomajul urcă, locurile de muncă nu mai sunt adăugate ca în trecut, plus a zis că e un overestimation, adică cei care au făcut acele locuri de muncă au zis că el a zis că au pus prea multe locuri de muncă cu vreo 60.000, deci sunt cu 60.000 mai puține locuri de muncă, asta înseamnă că piața muncii e și mai nasoală. Și a zis că inflația și ea este sticky, adică momentan nu vede că inflația s-ar domoli spre 2% și e pus într-o situație dificilă, adică ce alege în momentul de față. Au fost two dissent, adică care nu au fost de acord cu această tăiere, probabil îi va tăia Trump imediat, adică îi va observa pe aia care nu știu numele, o să ne uităm dacă chiar vreți să știți numele, care au zis să mențină dobânda de referință la același nivel și să nu taie, probabil Trump a luat notiția și ăștia doi
o să-i toace de acum încolo, dar o mare majoritate a zis că tăierea asta ar trebui să fie 25 de puncte de bază și Miran, dacă nu mă înșel eu, a fost decent pe partea de a vedea 50 de puncte de bază, nu doar 25 de puncte de bază. Cel mai important lucru și de ce piețele au crescut cât de cât era chestia aia de care vorbeam, de lichiditate din sistemul bancar. Vor pompa 30-40 de miliarde în fiecare lună pentru a stabiliza sistemul bancar și lichiditatea din sistemul bancar. Asta nu înseamnă QE în niciun caz, deoarece acea lichiditate se va întoarce la Fed, e doar, să zicem așa, o precauție pentru ca lucrurile să nu evolueze într-un scenariu mai negativ și lichiditatea să fie și mai nasoală și atunci să se spargă ceva masiv în economie. Și de aici am avut o reacție foarte bună și pe piețe, cred că asta a fost cheia. Asta a fost cheia și faptul că Jerome Powell a zis că nu se gândește la o urcare a dobânzii în niciun caz, ci în momentul de față fie o menține la același nivel, ceea ce cred că o să facă în ianuarie, dar depinde de data, cum a zis more data, și vom vedea. Acum, o ședință bună, mai bună decât să zicem era așteptarea. Știam că în dot plot, adică în proiecțiile economice, vom vedea faptul că Jerome Powell nu vede mai mult de o tăiere 2 în 2026, adică n-a schimbat mare lucru. Pe de altă parte am văzut că și inflația e un pic mai mare decât era în trecut, în proiecțiile economice din trecut, ok? Vom vedea ce se întâmplă, e clar că mai are vreo 3 ședințe Jerome Powell și apoi pleacă, dar ați văzut că și Hassett a fost întrebat, adică cel care ar putea veni după el, cu toate că eu nu cred că în final va fi el. Dacă va fi, probabil va fi bine o perioadă pentru că va pompa piețele destul de puternic, dar după nu va fi probabil grozav deoarece inflația va reveni, dar până și Hassett a zis că nu poate să taie dobânda dacă inflația e la 4%, 4,4%. Vom vedea, de mai bine decât așteptarea, imediat ne uităm aici să vedem, s-a amânat iar băuia, imediat ne uităm să vedem ce se întâmplă cu piețele aici. Din nou am avut o corecție după ce l-am văzut pe Jerome Powell că a vorbit, în 2 secunde, să vedem dacă găsesc eu aici. O să închidem toate astea. E bine că n-a făcut crash momentan stream-ul, cu toate că OBS-ul a dat o mare eroare. Bun, imediat ne uităm să vedem ce se întâmplă cu BTC-ul. 93.544 are aici la nivelul ăsta și imediat vă arăt și vouă și discutăm imediat. Are rezistență la nivelul ăsta de 94.330 din trecut, se poate vedea din 9 decembrie și ieri a încercat nivelul ăsta, n-a reușit. O să mergem pe timeframe-uri mai mari, că nu ne interesează 5 minute neapărat aici. Arată destul de bine, dar trebuie să spargem această zonă de rezistență pentru a putea vedea targetul care era aici undeva în 100, 104, 107, încă ar putea fi relevant. Ar fi relevant ca Bitcoin să închidă anul peste zona de 100.000, chiar ar fi destul de bine, o reacție decentă momentan. Când toată piața se aștepta să fie hawkish, o reacție destul de decentă, imediat facem și analiză, ne uităm la RSI care e poziționat bine pentru o încercare spre final de an aici. O să vorbim și despre ce urmează. Avem inflație, avem șomajul și avem Japonia, cred că pe 19 decembrie, ne uităm imediat. O să mai pun, dacă nu facem videouri sau live, o să mai pun short-uri despre fiecare eveniment, cel mai probabil dacă e ceva relevant, dar e foarte posibil Bitcoin să ducă aici spre 98.676, poate chiar regiunea de 104-108 și văd că se distrează lumea pe afară pe aici. Bun, deci arată bine. Hai să ne uităm la weekly cum arată. Weekly-ul nici el nu este rău aici pentru Bitcoin. Se poate vedea o închidere săptămâna asta peste un 964, ar putea veni în regiunea superioară. Hai să punem niște EMA-uri să vedem ce se întâmplă aici. Ai zona asta, 55 EMA, 9 EMA, 55 EMA pe care nu ți l-a testat, a testat de mai multe ori 100 EMA, văceam că de aici mai probabil vom avea un bounce. A venit, targetul încă n-a fost atins, 98, 103, 104, vom vedea pe unde se oprește, avem o orcuire și în zona de RSI, nu știu dacă avem o divergență bullish, ne uităm imediat. Există și o divergență bullish aici pe weekly, dar pe weekly se joacă destul de greu. Ce înseamnă asta? Înseamnă că prețul nu ți-a făcut o cădere sub nivelul ăsta, în timp ce RSI-ul ți-a făcut lucrul ăsta, dar se joacă greu. Ca să confirmi această divergență trebuie să urci peste 102-104 mii și e destul de departe regiunea respectivă. Okay?
Sellerii sunt mai slabi, se poate vedea asta și aici, a doua săptămână consecutivă în care sellerii nu prea mai au putere, se vede în zona de MACD și asta e cât de cât decent, iar stocasticul e predispus în zona superioară, da, acel raliu de Moș Crăciun ar putea să se întâmple, plus dacă te uiți la EMA-uri, o închidere astăzi și o ținere a zonei de 92.000, cumva îți schimbă trendul ăsta descendent pe care îl vezi de aici plecat undeva din 26 octombrie, poate chiar 11 octombrie din nivelul ăsta, dar nu vrem să fie un fake out, adică să nu țină nivelul ăsta, vrem cumva să țină zona asta ca suport 95, 93.5 și apoi putem vedea zonele respective superioare. Cred că se va întâmpla, chiar dacă aici se poate observa, ai niște rezistență pe 4 ore, ai regiunea asta de 200 moving average care de vreodată când urci peste ea ți-a dat ceva rejectări. Discursul lui Jerome Powell destul de bun aici, dar vom vedea reacția piețelor în zilele viitoare. Momentan arată bine pentru urcare aici, chiar dacă corectează, nu știu, până 91-90, poate regiunea asta tot arată decent. Hai să ne uităm și la ETH, care a picat înapoi, aici se dusese la conferință, i-a plăcut când a vorbit Jerome Powell, pe urmă nu i-a mai plăcut. Imediat mă uit eu aici să văd dacă s-a mai întâmplat ceva sau nu. Trump vorbește, if markets go up, we should encourage it to go up more. Deci dacă piața merge în sus, am văzut că a mers în sus S&P-ul, Fed interest rate cut could have been doubled, adică 50 de puncte vrea Trump aici. Trump don't see why we can have 20-25% GDP growth, ok? The Trump rate cut was a small number that would have been more, adică vrea mai mult. Vrea mai mult și mai mult. Bun. Imediat, ce s-a întâmplat pe chat? E ceva? Nu se vede sau ce s-a întâmplat? Bun, mă uit pe chat, ne uităm imediat pe chat, cred că se vede toate bune. Perfect, imediat vin și pe chat. Deci arată și ETH binișor aici, astea erau regiunile, să zicem, pentru ETH, cu un mic pullback care probabil l-am văzut deja aici, dar asta era targetul în ceea ce înseamnă ETH și a fost atins 3383, un pic peste. Acum clar că suntem la un nivel de rezistență, a fost chiar 3473, poate mai stăm un pic aici, dar ulterior cred că putem merge măcar spre 3500, 3600 nivelul ăsta, unde se schimbă trendul peste 3600, peste nivelul ăsta. Deci dacă urcăm peste 3600, da, în sfârșit schimbăm trendul de aici, care momentan arată mai bine ca în cazurile precedente. De ce? Ți-a găsit suport la 9 EMA și acum ți-a făcut urcarea asta. Atâta timp cât ține 3189, 3130, 3100, ăsta e într-o poziție bună. Avem volumele care sunt într-o ușoară urcare, dar nimic să zicem extra mega fenomenal, iar RSI aici are în continuare mult de dat. Deci cred că vedem 3500-3600, poate cine știe o surpriză de Crăciun, 3800, n-ar fi exclus aici în ceea ce înseamnă ETH, cu o reacție bună, poți să zici că ăsta a fost un fake out în nivelul de 100 EMA, o reacție bună. Partea negativă e că vine o rezistență pe la 3500-3600. RSI-ul mai bine decât la Bitcoin, cumva ți-am făcut un minim în urcare aici, are și el spațiu de manevră pe săptămână. La fel, sellerii nu mai sunt atât de agresivi aici pentru ETH, la fel ca pe Bitcoin. Ai resetat tot MACD-ul, cumva ești poziționat pentru o urcare în final de an, exact cum am reliefat acum o săptămână, două aici. Dar ne uităm imediat ce ar putea avea un impact. În continuare mențin faptul că astea vor merge în sus spre final de an, cum am zis de când era în regiunea asta de aici, dar vom vedea imediat ce lucruri interesante mai sunt de văzut spre final de lună. Dacă ne uităm aici la ETH-BTC, un alt lucru pozitiv, știți foarte bine că v-am zis că sunt 40% în momentul de față ca pondere în ETH, am cumpărat ultima oară la 1700-1500 și v-am zis asta. Întotdeauna am avut pondere pe primul loc Bitcoin sau ETH, a fost Bitcoin o lungă perioadă pe zona de bear, acum este ETH aici, deoarece, după cum vedeți scrisoarea pentru investitori pe care o găsiți din nou gratis, dacă vă duceți jos în comentarii. Ok, ziceam că ETH mai probabil va performa mai bine și ar trebui să performeze mai bine decât Bitcoin în viitor, deoarece Fed-ul au oprit QT-ul, nu se vorbește de QE, dar poți să ai niște QE ascuns, stealth QE, care ar putea fi, de ce, suficient pentru niște urcări pe piață. O să ne uităm și la burse imediat. Deci din nou și ăsta arată bine aici, dacă te uiți, pentru un bottom și o urcare în regiunea de 0,06 la un moment dat. Avem buyer instituționali, am văzut și upgrade-ul care a fost unul destul de pozitiv aici, am avut și ceva sellers
se poate vedea pe Bitfinex, hai să vedem pe Coinbase cum arată, dacă arată diferit. Da, arată mai diferit aici, nu au fost atât de mulți selleri aici pe Coinbase decât în zonele astea, aici cumva sellerii au revenit un pic. Problema e la rezistență. O corecție, nu știu, nu m-ar șoca aici, înapoi în range-ul ăsta, adică să mergi până în 3500, o corecție spre Crăciun, undeva în range-ul ăsta și apoi spre final de an să vezi mutarea, dar depinde foarte mult de datele pe șomaj și inflație. Ai putea să mergi până în 15-17 la 3600 și să corectezi din 3600 de aici pe datele respective și apoi la final de an să-ți împingă zona superioară 3800. Hai să vedem pe 365 de zile cum stăm și ce ar trebui să se întâmple, să închidă pe verde. După cum vedeți, la ETH poate să închidă destul de simplu pe verde pentru că e deja pe verde. Ar fi o închidere bună, o închidere foarte bună ar fi peste 3600, ar fi o închidere anuală mult peste ce am văzut istoric, se poate vedea aici din istorie. Pentru mulți ar fi un eșec, pentru ETH ar fi la nivel anual, ar fi ceva extraordinar, deoarece n-a putut niciodată în istorie să închidă peste 3671. O închidere peste nivelul ăsta ar deschide poarta foarte pozitiv pentru 2026 să vezi mutarea respectivă peste 5000. Dar cam așa a arătat anul ăsta, cam așa a arătat și durerea din piața de criptomonede, exact cum a arătat acest doji aici pe an. Am avut 1388 și am avut un high la 4950, la $50 să facem petrecerea de all-time high. Totuși pozitiv, volumele sunt mai multe de cumpărare aici, plus trebuie să ne uităm și mai mult pe partea de ETFs. ETF-urile care, eu zic că graficele de la ETF sunt mult mai bune de analizat aici, nu pe anual că n-ai la ce să te uiți, ci dacă ne uităm aici la ETHA de la BlackRock, arată cam așa. Apropo, am văzut că acum au băgat și ei, vor să facă staking pe ETH și pe spot Ethereum ETF. Arată și ăsta bine, pare că de-abia a plecat și ți-a pus un minim în urcare. După cum arată, din punctul meu de vedere, ăsta va face un high peste 36, care 36 a coincis cu 4960. Vom vedea probabil zonele superioare mai devreme sau mai târziu aici pentru ETH. Atât timp cât ține nivelul ăsta de aici, arată destul de bine tehnic, ok? Și asta ar fi ideea. Arată destul de bine tehnic acest ETH. Ați văzut când retail s-a panicat, ăștia au cumpărat destul de mult ETH aici, nu cred că cumpără degeaba, volumele în continuare consistente aici și pe Ethereum ETF. Bun, iar durerea de spate își face simțită prezența, avem niște urcări și pe altcoin, nu știu ce se întâmplă cu ele, vom discuta imediat, în continuare destul de slabe, am văzut că CZ a zis pe Twitter, pe X, puteți să-mi dați și mie follow real Daniel Niță, a zis că urmează un super ciclu, nu știm exact la ce monede s-a referit. Din punctul ăsta de vedere, dacă ne uităm la ZK, face măcar aici o tentativă la 3.1 să țină un suport față un pic peste precedentul aici, ok? Ai cam toate lucrurile pozitive pentru risk on în 2026, dar rămâne de văzut dacă va menține zona de geopolitică stabilă și economică, dar cumva vii în regiunea aia în care riscul ar putea în sfârșit să fie un pic mai extins aici pentru 2026 și cei care dețin doar altcoin-uri poate să aibă niște lucruri mai pozitive aici de văzut în 2026. Tena care nici nu arată rău, asta era ideea, probabil vom vedea 35 de cenți și apoi probabil în zonele superioare de aici. Știu că toată lumea acum așteaptă 2026 să fie un an foarte rău, din nou nu pare, adică să fie un an de bear market, din nou nu pare că un pic diferit de data asta. Bun. Daniele, stai cu ochii pe ea de afară să nu intre peste tine, să distreze împreună cu tine, zice aici cineva. Câte ETF-uri importante mai trebuiesc aprobate? Asta este pe spot staking, ceea ce e important deoarece cei care dețin ETF-ul de la BlackRock pot face și staking, ok? Bun. Urcare pe final de an ETH 3800. Ai frate, pentru 3800 nici nu mă ridic din pat, Robert. Robert, depinde și ce sume tranzacționezi, dar să știi că pentru cei din piețele tradiționale, dacă ar urca 20% de aici, pentru ei ar fi ceva fenomenal. Bun. Back to 2000 and show must go on. Te referi la ETH să vină la 2000? Aș mai lua acolo, dar nu prea pare că vrea să ducă înapoi spre 2000. Bun, hai cu short-ul, zice aici. Multă lume vrea să shorteze piața acum, după ce, desigur, piața a scăzut destul de mult, vi se induce ideea că va scădea mereu în continuare.
dar cel mai probabil se pregătește un short squeeze înainte, poate din nou un dump, dar înainte ai putea să vezi un short squeeze aici, deoarece se strâng pozițiile de short. Bun, mai departe s-a referit la BNB și Aster că le pompează. Ați văzut că tot zice de Aster, deci am și eu un mic bag de Aster, după cum știți, cred că am prețul mediu pe la 1.27, 1.3, cred că în regiunea respectivă pentru Aster, în portofoliu de risc, ca să fie din nou full disclosure, dacă Aster se duce la 1 cent, se duce la 1 cent, aia e un risc pe care pot să mi-l asum în ceea ce înseamnă Aster, deci n-am băgat prea mult, adică în portofoliu de risc e sub 1% din portofoliu de bază, adică poziția în Aster. Dacă Aster o să crească mult, adică o să fac un 10x, o să fac ceva bani pe Aster, dar nu atât de mulți dacă aș fi avut tot portofoliu în Aster. Da? Doar ce poate să facă 10x, 20, 30, 40, 50 sau poate să facă minus 99% și să mă uit la el cum pică în fiecare zi. Bun. Mai departe, te-a prins un pic soarele, acum, fără niciun mișto, vacanță, da, se vede și lumina proastă, crede-mă. E lumina proastă, în lumina de aici, din partea asta, nu știu pe unde am găsit-o. E lumina proastă, nu sunt chiar atât de bronzat cum arată. Las analiză, stai cu noi pe chat. Stau cu voi pe chat, dacă vreți stăm pe chat și vorbim aici. Păi și zic că când a vorbit cu Sailor, au zis băieții, hai să o facem pe 2026, te referi la Sizi, probabil, nu? Da, bun. Ți cam cald în Mexico, da, e și ploaie, e și căldură aici, e bine că am intrat în țară, m-am ținut vreo 30 de minute, 35 de minute la intrare, mi-au luat la puricat fiecare chestie și m-au întrebat, ultima întrebare mi-a dat cu NT, pentru că mi-au zis câți bani ai și am zis cash, am undeva la $60, că atât aveam. Și pe carduri. Cum adică și pe carduri? Adică și pe card, zic. M-am blocat, adică cum? N-am avut niciodată întrebarea asta, nici măcar în SUA când am intrat. Nu m-au întrebat doar câți bani cash, că asta te întreabă în SUA, că nu ai voie să intri cu mai mult de 10.000 la ei cash. Și atât, nu m-a întrebat, băi, câți bani ai pe debit, credit, nici fel de problemă. Și am zis că, da, am 10,5 lei pe cardul de Revolut și cam atât. Cam atât. Pe urmă s-a dus, mai m-am ținut încă vreo 20 de minute după, s-a dus, a verificat, mi-a luat pașaportul, mi-a luat, zici, mamă, unde stai, unde te duci, ce faci, nu știu ce, când pleci, zic, păi, nici măcar în SUA nu e așa ceva. Adică nici măcar în SUA nu e așa ceva. Și până la urmă, cu așa, cum era, știi, Jerome Powell a tăiat acum că trebuia, nu că trebuia, că, nu că voia, așa și aia de la, nu că voia să mă lase să intru, dar până la urmă m-a intrat, că m-a lăsat că n-avea ce să fac. Bun, eu cred că asta o să fac o mișcare frumoasă pentru că CZ nu prea vorbește despre monede. Bun, deci dacă vreți să veniți în Mexic, e destul de mișto în Mexic, țara e destul de tare, țara maiașilor, nu? Că asta a fost de fapt în trecut. M-am fost și la piramide, am fost și la toate alea, adică am văzut destul de multe chestii, dar e foarte, foarte interesantă, numai că e sărăcie, okay? Dacă te duci prin sat, chiar și pe aici, dacă te duci, adică e sărăcie. România anilor 95-2000, undeva pe acolo, aș zice, din punct de vedere al infrastructurii, semnal n-ai decât în zonele mai bune, în zonele, să zicem, mai proaste, n-ai semnal aproape deloc la telefon, ceea ce nu e grozav, dar Mexic e o țară frumoasă, mexicanii sunt interesanți, depinde de care au încercat să-mi dea scam la fiecare colț, adică la fiecare colț, dar venind din România mă așteptam la asta. Mi-a pus unul la, ți-am zis, de sombrero. Stai așa să iau sombrero de aici. Deci asta au vrut să mi-o vândă pe $100, 2000 de Mexican pesos, nu știu dacă am pe aici să vă arăt, nu știu, stai că mă uit să văd. Ia stai așa. Ia vedeți aici, bani mexican, cred că ăsta e destul de nou, Banco de Mexico, nu știu din ce an e ăsta, asta e de aniversarea de 100 de ani, aici nu putem să vedem, așa arată, dar în general sunt de hârtie, nu de plastic, ok, asta să zicem e doar de aniversare, altele nu mai am că i-am cheltuit, dar vreau să-mi dea vreo 2000, deci 2000 de Mexican pesos pentru asta.
Ok? Și l-am lăsat, știi ce am făcut? Că știam cât înseamnă, l-am lăsat gen să plătesc, dar am folosit un card care aveam 3 lei pe el. Și își dea mereu cancel și zicea la cum cancel, da, cancel și l-am pus să dea de vreo 15 ori. Și pe urmă am zis, îmi pare rău, n-am bani să o cumpăr. Bun. Mexicancele sunt micuți așa, ei de statură, știi? Dacă îți plac tipele mai mici de statură așa, poate interesant. Dar ei sunt mici de statură, că așa erau, tragi din zona aia. Maiașă, bine, că și acum trăiesc câțiva aici, cred că câteva sute de mii sau ceva de descendenți a maiașilor, dar s-au mai schimbat. Cum erau și ăștia. Noi suntem americani. Americanii în niciun caz nu sunteți, pentru că americanii sunt ăia, indienii americani. Ăia sunt americani, la fel și aici, mexicani. E un binare între mai multe culturi, nu maiași, mexicani, maiași. Bun. Andale, exact. Bun. Deci da, l-am pus pe la 15 ori să dea, zic, băi, eu am bani pe card, nu merge de la tine, știi? Și l-am pus să dea. Bun. Deci dacă veniți aici, luați-vă un card ăsta, nu plătiți sau aveți grijă că ăștia la fiecare colțișor. Deci la fiecare colțișor vine unul, bam, cât e asta? 1000 și ceva. Îți spun unele la $15 și una îți spune 2-3, spune pe la 2000 de pesos. Bun. Depinde de zona în care ești în Mexic. Pam în toate zonele din Mexic, cam așa e. Bun, îți plac mexicanii, nu mexicancile, nu-mi plac mexicanii, că îmi plac mexicanii ca persoane, că nu încearcă să mă fure. Asta e. Bun. Nu există că trimiți din țara cu 50 de euro business. În Cancun sunt foarte mulți maiași. Da, păi și Cancun este un nume maiaș, dacă nu mă înșel eu. Cancun. Bun, interesant maiașii ăștia, pentru că ei au fost primii care au rezolvat-o pe asta cu matematica, sau printre primii, desigur, au mai fost și chinezii și altele după, dar ei au descoperit cifra 0, care e foarte interesantă și pentru zona de criptomonede, că noi aici mereu mergem la 0, ei au descoperit. Deci dacă vreți să dați vina pe cineva că se duce piața la 0, pe maiași puteți da vina, deoarece au descoperit cifra 0. Okay? Și plus că la matematică erau tari. Țineți cont că erau tari fără ChatGPT și calculator și făceau anumite piramide, poate intrăm pe Twitter să vă arăt, care erau, se propacă sunetul. Adică când zici ceva, se propacă până în partea respectivă. Adică sunt făcute toate cu cap. Toate matematic, toate într-o anumită zonă. Și desigur calendarul. Ei sunt tari pe calendar, că mi-am luat și un calendar, e pe aici pe undeva din zona Maya. Întreba și ChatGPT-ul, dar ziua în care v-a născut numele și o să vă zică ce ar trebui să faceți în viață după calendarul maiaș. La mine merge destul de bine și am rămas șocat. Acum, fiecare poate să vadă după, dacă se pupă, ce se întâmplă acolo și ce vă zice, nu știu, internetul despre treaba asta. Dar e o civilizație interesantă de-a dreptul, deoarece fără niciun fel de tehnologie cumva au văzut anumite chestii matematice, construit lucrurile într-un anumit fel și calendarul lor e printre cele mai bune, cele mai accurate, cele mai la virgulă. Calendare care există. De asta și lumea că trebuia să termine în 2012, dar era, să zicem, o terminare spirituală mai mult decât o terminare a lumii, la modul în care toată lumea zice gata, se termină lumea, războiul al 3-lea mondial și toate astea. Bun, mai departe, ce întrebări mai aveți? Mai intrăm și pe grafice imediat până când terminăm treaba aici. Bun, mai departe, sunt Illuminati. Deci dacă vreți să veniți în Mexic, chiar merită. E destul de frumos. Sunt bun pe calendar ca faza cu 2012 și lumii. Te rog, da, aia a fost interpretată greșit. Știți că cel care înainte nici nu știau ăștia ce înseamnă limba maiașă sau cum vrei să-i zici. Un rus a descoperit dacă țin eu bine minte, într-o bibliotecă, cred că din Germania, un manuscris vechi care descifra această limbă. Deci era o carte uitată de lume undeva într-o bibliotecă din Germania și ăsta a descoperit rusul, nu știu, până 60-70, nu mai țin minte. Și de acolo am putut să vedem ce înseamnă această cultură și ce de fapt ce scriau ei. La nivel de cuvinte, cred că au vreo 800 de cuvinte, 800 de litere, mă scuzați, față cred că de 25-26 cât sunt la noi în general, deci cumva nu știu dacă erau mai avansați sau mai subevaluați din punctul ăsta de vedere, având în vedere că aveau prea multe litere. Bun.
Apăsați și butonul de like dacă vă place. Dacă vă place, puteți apăsa butonul de like. Apelează la magia neagră pentru cunoaștere. Păi făceau multe sacrificii. Știi că erau tari pe sacrificii la piramidele alea, făceau sacrificii de animale, dar și de oameni câteodată. Că așa credeau ei că fie plouă, fie pe calendarele alea aveau pe sezoane, știi? Și piramidele sunt construite în așa fel încât toate scările alea, zic, nu știu, erau tari pe numere. Nu știu, 13 de exemplu la ea era foarte interesant, 52 care erau 52 de săptămâni erau foarte tare numărul ăsta la ei și erau 13 un număr bun, spre deosebire de la noi sau la americani când treci pe un număr slab. La ei totul era pe numerologie, era totul la virgulă și când se năștea un copil era la virgulă și știau, când se năștea un copil, apropo, îi puneau o chestie în cap și chestia respectivă, cumva cum avea craniu, zicea, tu o să fii șaman, tu o să fii preot, tu o să fii gen ca în Harry Potter, știi, când punea pălăria pe el. Dar interesant, era mult mai conectat, să zicem, cu pământul decât suntem noi în momentul de față. Dar tare, oricum, tare. Și ce zice de BTC calendarul? Că o să crească. O să crească la 1 milion. Bun, hai să ne uităm mai să vedem ce se mai întâmplă cu piața între timp. Dacă e roșie sau este verde, 92.8 pare că este roșie. Nu-i place când vorbim de maiaș. Aici te rejectează, vezi? Când vorbim de maiaș, bam, rejectare din 94.2. Încă o dată pentru BTC. Cineva pune aici niște seluri în zona asta, nu putem sparge regiunea asta absolut deloc. Dominanța arată bearish aici. Arată bearish dominanța, se poate vedea. Regiunea asta 57-56, destul de bearish. Foarte posibil să o vedem mai jos. Știu că toată lumea o așteaptă de o lungă perioadă și stagnează în regiunea asta, dar nu arată prea bine. Adică după cum vedeți aici, pare că dominanța ar putea scădea spre final de an, după cum arată. ETH corectează aici pentru că Bitcoin în continuare nu e prea stabil emoțional deloc, e la fel ca noi, instabil emoțional aici, dar totuși arată cât de cât bine ETH-ul și el decedat. Vedem și piețele financiare clasice. Ce ne zic? Cred că și asta corectează. Ia să vedem. Începem aici cu S&P-ul 6891. Nu, S&P-ul în continuare se ține bine și mai probabil face all-time high 7011 până la final de an. Asta era targetul data trecută. Targetul de la început de an a fost atins oricum pentru S&P 6500. Ok, ăsta acum 7000, eu zic că sunt șanse în continuare bune. După cum arată aici oscilatorii și treaba, ar trebui să vadă din nou regiunea asta de 7000 și apoi probabil o corecție din zona aia. Tesla, chiar dacă nu iubește piața, 503 este magnet. Și aici probabil voi vinde ceva, intrarea de la 150 pe care v-am zis-o și vouă de aici, din zona asta, 155 parcă. O să vând ceva aici după o lungă perioadă încât am așteptat pe ea. DXY și-a luat un dump aici și asta pot să-ți arate tot. 98-97 probabil urmează pentru DXY. Aurul în continuare arată strong aici. Cred că va rejecta din nou dacă vine 4332. Nu cred că face acum all-time high. Cred că anul viitor probabil vom vedea o urcare în 4500. Poate chiar 5000, dar nu sunt convins de 5000 încă. Coin în continuare slab că n-a închis această zonă. Ce mai vedem? MSTR 185 pentru MSTR slab, vom vedea pe 15 ianuarie dacă e delistat din MSCI sau nu. Am văzut că a scris Sailor o scrisoare, cum am scris eu una pentru investitori, a scris și Sailor pentru cei de la MSCI să nu-i dea afară din index. Vom vedea, dar în continuare n-arată bine aici. Plus, ați văzut că Sailor a zis ce vă ziceam eu din 2023, dacă mai țineți minte, acele space-uri cu Mr. Spread sau acele live-uri pe care le făceam chiar și mai târziu, în care făceam că Sailor o să vândă la un moment dat. Dacă pică sub MNAV 1, adică acțiunea și capitalizarea acțiunii o să fie mai mare, o să fie mai mică decât deținerile de Bitcoin, ok, la nivel de capital și valoare, a zis că o să vândă cel mai probabil din Bitcoin. Ceea ce, e normal, trebuie să țină pe linia de plutire. Mai bine arată Bitmain al lui Tom Lee. Stă destul de bine peste MNAV. Ăia încă mai au vreo, cred că 800 de milioane de cumpărat în ETH. Stau mai bine din punctul ăsta de vedere, că ar putea să cumpere mai mult. Da, ETH ar putea să aibă mai mult upside aici
decât Bitcoin. Bitcoin e un pic fumat de Saylor, plus Saylor deține destul de mult din supply și poate să creeze volatilitate, plus că a zis că nu vinde niciodată, acum că vinde. Pe LTR-ul bullish în continuare, hai cu un all-time high să mai vând, 267, dar nu știu dacă îl vedem, am tot vândut în regiunea asta de aici. Portofoliul de acțiuni a performat mult mai bine decât portofoliul de criptomonede, dar nu e timpul pierdut. Ia să vedem ce se întâmplă aici. Trump, I think CNN should be sold. Ăsta vrea să cumpere CNN-ul. Bun. Vessel near Venezuela was seized for a very good reason. Ok, a luat SUA o navă de lângă Venezuela. Probabil o navă din Venezuela, nu? Presupun. Aici altceva nu cred că e relevant. Nu pare. Mergem mai departe. UiPath a avut o reacție bună, dar aici are rezistență mare. Nu schimbă nimic acest bounce prea mult decât volumele care arată în continuare binișor aici pe buy, dar aici vine o rezistență 21-23 destul de mare. NIO $5, asta e singura acțiune care e pe minus, o puteți vedea cu portofoliu complet și de cripto și de acțiuni în zona de patron aveți mai jos, dar asta e singurul care e pe minus din acțiuni, care n-a performat în momentul de față. În prețul mediu, cred că pe la 9, prin zona asta de aici, nu e departe, dar nici prea aproape momentan. În rest, toate acțiunile pe care le-am luat din 2022 sunt pe profitabilitate, pe unele le-am și vândut o parte din ele, dar nici ăsta n-arată rău. Sperăm să vină măcar în 14-20, unde o să și vând ceva din el. Nu știu dacă o să mai rămân pe termen lung în NIO, doar ce performanța a fost slabă. Nasdaq-ul se pregătește de all-time high, cel mai probabil vom vedea all-time high de la Nasdaq aici și asta e bine pentru cripto. Okay. Asta e bine și pentru cripto, deoarece dacă bursa face all-time high, va trage din spate și zona de criptomonede. Bun, ce mai vedem aici? Euro-USD în continuare strong, 1.17, 1.18. Mă duc acum în SUA câteva zile, e foarte bine să ajungă la 1.19 dacă se poate. Ce mai vedem? Nvidia nerelevant. Circle tot îl aștept. A avut aici un bounce din zona asta, dar nu m-am încumetat să iau o poziție, dar pe ăsta îl țin pe radar. Asta pentru dacă vă întrebați ce mai vreau să cumpăr din secțiunea de acțiuni. Cam Circle aș vrea, dar l-aș vrea pe la 40 și ceva dacă se poate. Aici mi se pare în continuare că e în trend descendent și nu m-aș băga. Dar aici, era o idee poate pentru un trade din regiunea asta de la deschidere, dar de obicei nu ține range-ul ăla de deschidere. Sofiu, v-am zis și Sofiu când l-am luat la zona asta de 9 și ceva, aici am și vândut o parte din Sofii, nu mai țin 20% cel mai probabil, e în update-ul pe acțiuni, o să vreau să vând și mai sus dacă se poate. VIX-ul, ce ne zice VIX-ul? Și apoi ne uităm și ce urmează înainte să ieșim. VIX-ul în continuare slab, probabil se va întoarce în 12. Bun, mai sunteți aici pe chat cu mine sau vorbesc singur? De XFI token nu vrei să spui nimic, e supărat rău pe ei. Nu sunt supărat absolut deloc pe ei. Cred că în final cei de la XFI vor răzbate și vor fi un exchange destul de bun din punctul meu de vedere, dar listarea lor a fost într-un moment foarte prost, deoarece piața era foarte, foarte negativă, dar poate să o întoarcă în favoarea lor dacă își fac temele bine pentru următorul an, aș zice. Cu rămâne un exchange destul de bun și românesc. În continuare, proiectele românești trebuie susținute, dar e foarte greu, trebuie să înțelegi că e foarte greu în general, trebuie să ai foarte mult capital. Plecând din România e greu. Bun. Și pe BTC care e scenariu? Am uitat mai devreme. Scenariul pe BTC e că va atinge 98.100.000 spre final de an. Poate chiar mai mult. Ai văzut ăla de la Recorder? Nu, n-am văzut, n-am avut timp. Am înțeles că a fost și cum le cheamă? E pe partea financiară Iancu Guda. Am înțeles că a fost la George Bunici, n-am avut timp să mă uit, dar din punctul meu de vedere, orice educație financiară e bună, dar depinde cui te adresezi pe educația aia financiară. O să mă uit imediat să văd, poate mai târziu să văd ce idee a avut de zona de cripto sau dacă chiar a vrut să vorbească de zona de criptomonede. Unde poate a greșit la un moment dat, având în vedere că avem acum ETF pe Bitcoin, ETF pe ETH și toate băncile vorbesc de cripto și toate cele, el
a zis, din câte țin eu minte acum, nu știu dacă e așa sau nu, că se va duce la 0 Bitcoin. Bun. Iar cel de la Recorder cred că a fost pe justiție. O să mă uit imediat să văd ce se mai întâmplă acolo, dacă mai rămân șocat încă o dată sau nu. Bun, Meta, ne uităm la Meta imediat. Ia să vedem. Meta, o avem pe aici pe undeva pe Meta, cred că am sărit. Încă mai am ceva Meta. Unde e? Din poziția din 2022-2023 pe Meta, clar că am vândut, nu știu, vreo 70% din poziție deja. Nu arată prea bine, au lăsat de tot metaversul din câte am văzut, iar lucrurile arată așa. Nu arată extraordinar. Clar că încă aici am vândut 50% și apoi am mai vândut aici, ultimul range. Aici arată așa, nu arată prea grozav, clar că încă ești în trend ascendent, nu la fel ca la Bitcoin, de 488 e nivel critic. Dar nu arată prea bine având în vedere că au trebuit să plătească o taxă de câteva zeci de miliarde, destul de mult, plus că metaversul acum l-au tăiat. Ei totuși sunt destul de buni, după cum am mai zis, pe partea de ochelari VR și pe partea de VR. Aia stau foarte puternic acolo. Cred că pe termen lung vor câștiga și va fi acțiunea mai sus, dar pe termen scurt ar putea vedea volatilitate înapoi în range-urile astea de jos Meta, după cum arată momentan. Okay? Iar RSI pare că îți cam confirmă scenariul ăsta. RSI pe monthly share destul de sus. Bearish zice aici, croșii pe MACD din range-ul ăsta superior. Nu-mi place prea tare aici. Aici, da, range-urile astea era bun pe unde am intrat pe aici la 200. Aici era bun unde am avut intrare. Aici nu, spă vânzare, clar. Acum, dacă ăsta corectează, unde aș vrea să reintru, poate? În 335 ar putea să fie relevant aici din perspectiva trendului, dar după cum vedem se duce mai jos de 100 EMA aici istoric. Ar fi foarte bine să revenim la 250 sau 200. Ăla ar fi un preț bun pentru Meta pe termen lung, dacă ar ajunge acolo. Și dacă îi dai suficient timp, da. Moderna e încă una pe care mă uit, am zis-o și în patron, dar vă zic și aici. A făcut un bounce prea prematur, dar mă pregăteam cu un buy aici pentru Moderna. Moderna e foarte interesant, deoarece a dat tot înapoi de la pandemie. Se poate vedea. Ajungem și la cripto imediat, mai mergem și pe zona respectivă. Dar din 2019 s-a dat la 500 și aici a corectat aproape tot. Aici ar trebui să vezi măcar o reacție 48-60 de la Moderna în zona asta. Încă una care este pe listă aici. Bun, altceva, Baba, hai să vedem dacă ajunge să vând 206, intri undeva aici la 80 pentru Baba, văzând dacă atinge 206 să vând ceva, arată în continuare binișor atât timp cât ține 147. Hai să întoarcem și pe cripto, să vedem ce se mai întâmplă aici. Luna, am ceva frimituri în portofoliu pe Luna, Terra Luna. Aici, un 2 ar fi interesant, dar nu știu dacă pupă regiunea aia, dacă măcar urcă peste 28 de cenți ar fi interesant. LRC, un pump, dar ți-a spart suportul de la 11, greu de zis, super sus a dus pe urmă, uite, a corectat imediat, pump and dump. SEIU, destul de bine pe această săptămână, se poate vedea ultimele două săptămâni, aproape 3 șterse aici de price action negativ, binișor, iar zona asta e cât de cât interesantă pentru un raliu de genul ăsta. XMR-ul și el bine aici, parabolic în regiunea asta, ar trebui să urce măcar peste zona de 520, poate chiar 800 în 2026. Ăsta, țineți minte că vorbeam de el de aici, de când era aici în 18, țineți minte și identificam acest tipar, nu tranzacționez argint, dar pentru cei care tranzacționează argint, v-am zis și de aur același lucru, că vine vremea lor 2025-2026 aici. În continuare nu cred că s-a terminat, pentru argint 75 cel mai probabil, după ce a stat în lateral. Deci dacă ați fi luat Ethereum în 2011 și ar fi stat în lateral până în 2025, cred că murea lumea aici, pe poziția asta. Dar na, aici dacă aveai conviction, ai fi băgat mult în traista, în regiunile astea, dar na, atât de mulți ani, știi ce zic, atât de mulți ani în lateral, e foarte, foarte greu de digerat așa ceva. Ok? Pentru orice investitor ai fi, adică să stai mai mult de 10 ani în lateral e foarte greu. ETH 3341, ne uităm aici pe ETH imediat, punem pălăria frumos pe cap, nu o să mai stăm prea mult. Bun, 3339 pentru ETH și continuare arată bine ETH-ul după cum am zis, nu arată rău. 3373, 3600 rămâne în zona respectivă.
Bun, aurul, am vorbit de el mai devreme, probabil din nou rejectare de aici, ulterior înapoi spre 4000. Ce ar mai fi? BNB-ul, în continuare nu se regăsește aici dacă ne uităm pe weekly. Nu se regăsește, avem nivelul de 973, suportul la 741, un pic în lateral, cu toate că se mișcă treaba aici. Arbitrum ți-a făcut un bounce, e bottom până când nu-l vedem peste 26, nu putem zice, volumele slăbuțe pe zona de buy momentan, nu să vedem reacția. Dacă vine în 15, n-ar fi nimic șocant aici, având în vedere că aici avea minus 93, poți să faci chiar minus 95%. În continuare, cred că week-ul ăsta este zona de bottom. Voi mai adăuga? Da, voi mai adăuga cu cât îmi permit aici. Link s-a ținut binișor, am văzut că a venit și ETF-ul pentru Chainlink, dar pare că nu se regăsește aici pentru o urcare pe sezonul ăsta. Se ține mai bine decât restul, ok? Și momentan cred că prețul meu mediu undeva pe aici, 13-14 în zona asta pentru Link, dar aș mai adăuga ceva la el. Bun. Ce mai interesant, TIA o vedem aici, pare moartă îngropată, o reacție bună pe weekly nivelul ăsta, dar până când nu reia 83, $1, nu mi se pare neapărat încă nivelul ăla de bounce. Continuare, cred că nu e departe pentru un bottom, ulterior cred că vom vedea 1-3, posibil chiar regiunile astea de aici pentru TIA, vedem cât a corectat. A corectat momentan 97%, aici a făcut 98%, Cardano tot 99%, cred că a corectat în 2021. Nu e o problemă, problema e dacă găsește lichiditate după sau nu din zonele astea de aici în 2026. Suiul, nu sunt convins de Sui aici deloc, nivelurile astea 1.75, aș fi convins de Sui dacă ar pica sub 1 și ar veni spre 77 de cenți. De-aia mi-aș relua poziția dacă ar veni aici, poziție vândută în range-urile astea pentru Sui. În continuare, oricum, stă bine la nivel de portofoliu. AVE, aici pare că nu se regăsește, trebuie să urce peste 241, n-am vândut nimic din AVE, prețul mediu, mulți dintre voi știți, e sub 100, undeva spre zona asta de 80 de aici. Momentan nu mă ating de AVE, doar ce e un play mai long term și ar trebui ăsta la un moment dat să reviziteze regiunile superioare. Bun, altceva aici, cred că atât aș zice. Dacă mai aveți întrebări, dacă nu, ne uităm un pic la, imediat, ne uităm un pic la calendarul economic să vedem ce se întâmplă aici, imediat. Ups, nu asta. Bun, prea multe reclame. Bun, pe calendarul economic avem așa, deci pe 10 am avut aici decizia pe dobânda de referință, am avut proiecțiile economice, acum ce urmează? Pe 16 decembrie avem non-farm payrolls-ul pe luna noiembrie, pentru că nu știu dacă o să vedem pe octombrie, rămâne de văzut aici, deci pe 16 puneți-vă în calendar aici marți, destul de important, apoi avem non-farm payroll și unemployment rate-ul. Deci asta e important marți. Da? Apoi pe 17 avem inflația din Marea Britanie, nu ne interesează. Pe 18 avem inflația din Statele Unite. Aici din nou foarte important de văzut ce se va întâmpla cu inflația. Și mai avem pe 19 inflația din Japonia și decizia pe dobânda de referință, care și asta e destul de importantă aici de văzut. Deoarece dacă ăștia ridică dobânda de referință prea sus, e o problemă. Putem să vedem că forecast-ul e cu 25 de puncte de bază să facă un hike, adică să o ridici. Problema ar fi dacă ar începe un QT sau n-ar mai pompa bani în economie. Momentan pare că nu e cazul aici, dar va depinde foarte mult și de inflație. Vedem că forecast-ul e la 2,9. Dacă inflația vine sub, ar fi destul de bine. Deci astea sunt lucrurile pe care le urmărim. Tot cred că spre final de an vom vedea un rally un pic mai extins pentru cripto. Momentan pare că vedem o corecție după ce a terminat de vorbit Jerome Powell. Aici, cum ar arăta corecția asta, am văzut aici un minim în urcare în range-ul ăsta, apoi am putea vedea, poate încă unul aici ar fi cât de cât decent la 90.000. Atât timp cât ține 90.000, ok, facem cumva un triunghi ascendent aici pentru BTC din range-ul ăsta, care ar putea avea targeturile superioare. Dar ar trebui să zicem cât de cât făcut acest triunghi, evadarea lui ar trebui să fie făcută măcar în zona de 20-25 decembrie. Bun, cam atât pentru astăzi. Nu știu dacă s-a mai întâmplat ceva, mă uit imediat. Dacă nu, ne auzim în
țineți ochii pe Twitter și toate cele. Aveți toate linkurile, apropo, în descriere, tot ce aveți nevoie. Stocks, bonds, ok. Trump, interest rate should be lower, ok. Peste tot în lume, deci acum vrea să taie și în lume. Bun, Adobe, Bitcoin, Oracle. Da, deci pică Oracle, pică și Bitcoin acum. Deci Bitcoin se corelează cu orice pică. Deci cu orice pică e corelare. Bitcoin trebuie să pice și el. Bun, hai să vedem pe Stonks dacă am avut aici o picare. Oracle pare că a avut, dar nu arată rău Oracle mai deloc aici. Arată chiar decent. Chiar decent, iar S&P-ul, da, a dat un pic înapoi, dar nimic să zicem fenomenal din punctul ăsta de vedere, deoarece bursa pare că s-a închis acum cred că vreo 10 minute. Bun, cam atât. Aveți toate linkurile în descriere. Dacă v-a plăcut live-ul ăsta făcut din condiții mexicane, aveți aici și butonul de like și aveți toate linkurile în descriere. Din nou, iubesc foarte mult această contate, rămânem aici până la final, indiferent de situații, și în momentele bune și în momentele mai puțin bune. Așteptăm desigur și momente mai bune mergând în 2026 sau spre final de an. Până atunci, spor la acumulări dacă mai vreți să faceți, având în vedere anul ăsta 2025 cu urcări, coborâri, volatilitate, manipulări și tot ce s-a întâmplat. Dar foarte important să nu renunțați la nivel de investiții și poate să reveniți mai bine poziționați și mai echilibrați pentru următorul an 2, 3, 4, 5 la nivel de investiții. Nu mi se par mulți ani, 3 la nivel de investiții dacă ați intrat în 2021 sau 2022, chiar sunt puțini ani. Acum urmează maturizarea din punct de vedere al investițiilor și sperăm să urmeze și banii pentru mare parte din cei care investesc. Bun, stay safe, much love din Mexic, ne auzim în următorul. Welcome. Banii, să nu vă... încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca m-a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia de la capăt. 2-3 vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! 2-3 cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atât tot. Mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am. Ha ha ha.
My colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year.